I think this is what we go skew with. Yeah, a little bit skew with indeed, but the playing field will be leveled out as one of these two teams will be progressing on forward in the blastful groups, the other falling to the depths of the showdown. Let's get into it after this. Vedeți? De-aia nu-mi place mie. De-aia nu-mi place mie. Vedeți? De-aia nu-mi place mie. Că n-apreciați niciodată punctualitatea asta rară. A? Cum am, bă, dar... Vezi, da, ne merge numai bine. Iubire! Adu-și mie telefonul. N-am telefon. Vedeți? De-aia n-apreciați voi niciodată. Deschis cutiuțe, bă. E un băiat care mi-a dat mail și a zis că ar vrea să-i deschide 150 de lire. Să vedem. Bă, chat, ideea e în felul următor. Am făcut niște chestii și mă gândeam dacă vi se pare ok să facem, mă rog, încă nu găsesc eu combinațiile perfecte, dar mă gândeam să lăsăm și 4 mesaje de astea, știi? Dar încă n-am găsit eu combinațiile perfecte. Gen să lăsăm chat-ul aici, fix așa, deasupra jucătorilor. Să ziceți cum vi se pare. Încă n-am găsit combinația perfectă de font. Mi se pare că încă nu se vede atât de bine, nu știu. Sau poate se vede bine, dar nu sunt eu nebun, nu știu. A? Nu se vede bine fontul? Ha, o las acolo și dacă vă deranjează. Hai, ești nebun. Când începem meciul scrie pe ecran în 59 de secunde. În 59 de secunde as we speak. Bă, dacă vi se pare că e peste HUD ceva și că se vede nașpa, îl scoatem. Dar o să încerc să puneți și comentarii. Păi aia n-aș vrea să fie mai mult, mă, după. Am primit acces la aceste de bravo, frate. Nu o să-l fac mai mare, că după e... Sau nici nu știu, ești nebun. După e prea mare, mă gândesc. Hai să vedeți cum se vede când începe meciul, ești nebun. Să-l pun sub mine n-ar fi rău, da. Dar nu e care trebuie să mă mut eu în partea cealaltă. Hai că vedem oricum, vedem. Vedem, nu e problemă. adamS la MOVISTAR, da. Și ce credeți? Știți că v-am zis eu că urmează o bombă, că de-alea gen. Nu era asta. Nu era asta. Nu era asta, credeți-mă. Nu era asta bomba. Cum o să urăsc mai tare? Mă aud, dă-mă mai tare, ești de că mă aud pe galben eu. Mă aud bine rău de tot. Se aude bine, nu-i problemă. Bă, sper să bată regali astăzi, e foarte important, pentru că dacă nu bate astăzi e foarte greu, ești nebun. Hai că o să fie greu pentru echipa asta dacă nu trec de big acum. I think he'd be very smart. Sin, on the other hand, is the IGL. I think some rounds could be attributed to him. I think he's been actually doing a pretty good job as an IGL. Big were fighting like crazy. Hai, porni rapid acum. Bă, frate, am pus live-ul la 6:30. Eu mă gândeam că o să fie best of 3, gen, că o să joace, o să câștige complexity harta și mă gândeam că dacă câștigă complexity harta, o să ne uităm frumos și la, o să ne jucăm frumos și la clan înainte și de alea, dar n-a fost să fie, dar asta este asta, că a început meciul mai devreme, nu-i problemă. Și așa m-am trezit la 9 asta să mă duc la sală. Mai bine că începem mai devreme. Mersi frumos pentru 300 de like-uri. Bă, dacă ați vrea să dați mai multe like-uri acum la început, că de obicei persoanele care intră la început alea cele mai fidele persoane, să zic așa, adică cel mai tank ar fi dacă dați like-urile alea puternice la început. Asta e harta al OG. Nu știu. E jos. Îmi pare rău.
It's a long road to the fall Mirage over finals for Ascension. one of these two teams. Oare știu eu Showdown looms. Process taps 3 shots down range, connects with a kill. Montu out from the side of Ce triple. counter setup au avut ăștia aici. Just can't get the one on Tetris or ramp. But Ce it's drag e okay. frumos. Process is here to help him, and I mean, this is an excellent pistol Dar coming out of big. 452 de They persoane stopped them frumoase. in Asta their este. tracks. Look at all the Deci vreți să scoți X's chatul, on da? the A-ramp. That's pretty easy. Who did you predict to win this one, Ziceți. Mohan? Whoever you picked. Da, mă, pun un vot și ziceți cum vi se pare. Ideea e că și trebuie să fac cumva că e foarte lung. See, third time's the charm. Proof is in the He pudding. proved the tracking was good. Că the first rămâne two chatul times. pe ecran. Warm-up shots. Da, e ok, there in the end. nu e prea mult. Hai, votați. Of course, it's a weird one. Hai, votați. Seeing Votați. as this is not the big that we will get in Cologne next week. Votați Obviously, repede. Montu not a part of that roster, so And God be not a part of that roster. weird. Ce anume? Very weird. You know, obviously a result of a certain set of Hai, că poate erau circumstances. băieți care gata, n-a scos. Ata, părerile doar aici. They told me rules are meant to be broken. Părerile I doar feel like aici. that set of rules. Well, no, if I was big, I'd be very careful because, you know, gotta Da, play mă, e flow. ciudat fontul, că n-am apucat să, nu știu, să fac un font care să se vadă bine, dar o să testez. Just Bine, am feels for înțeles, the mai other răspuns. players that Bine. qualified for Cologne through the Meisterschaft. Uh-huh. Să joace solo runda asta, You să know, le scoată every utilitățile. young German player's dream is to probably play Cologne. A lot of them have probably Să attended scoată Cologne, utilitățile, că altceva nu been prea au ce să facă. exposed to Tier 1 Counter-Strike in that way. And then you qualify Ei mei au for din it. competiție, nu joacă duminică. O să se joace cu G2 cel mai probabil. Bun, Andreea. Give me that. Mai stai live după OG? Bă, sincer, sunt destul de obosit să văd cum e meciul ăsta. Dacă e 3 hărți, nu mai stăm, dar dacă sunt doar 2 hărți, cred că mai dau un meci. Să vedem, repede, depinde cum mă simt, pentru că n-am făcut live și ieri și alaltă era 3 zile la rând în care am făcut destul de multe ore și azi am făcut asta, l-am făcut cu picioare și The better că am teams topit outside așa, of big sincer să in fiu. Germany. Do we even know? Mai ales că dacă bat azi OG, duminică o să fie iar o zi lungă de 7-8 ore. Deci vedem. Mâine trebuie la G2, nu, mâine o să fie o zi off. Joacă cu EG OG la G2, n-are sens să se spargă bătaia la 5 runde de 2 hărți. O să bată rău de tot, nu e vreun meci mai strâns, că dacă era un meci mai strâns ne uitam să vedem cum pierde G2. Crezi că n-ai bate pe G2, acum au jucat cu Heroic, au toate șansele, chiar au jucat foarte bine cu Heroic. Foarte, foarte bine, mi-a plăcut. Când joacă G2, mâine la 4:30 cred, sau la 7, la 4 sau la 7:30, nu știu exact. Am jucat azi la clan cu 2 prieteni și au fost cele mai bune meciuri de ale mele din clan, se comunică foarte bine, nu sunt toxici cum sunt. Bă, frate, sunt și toxici, sunt și băieți ca lumea, în mare parte consider că sunt băieți ca lumea, acum că mai sunt și băieți toxici, ce vreți să fac? N-am cum să, să-i sortez eu pe toți. Dar credeți-mă, sunt și băieți ca lumea la clan, adică așa a terminat minut, dar au jucat foarte bine, au luat o hartă lui Heroic și au pierdut derby pe ambele hărți. Deci zic că e super improve. Ia vezi flancul ăla de la Mantu. Dar poate nu contează așa de mult, toți sunt treia. No panic. You know, there's no flurry out of OG here with that one frag. We've just got Fasher kind of floating down bottom middle. We've got what's now left of OG starting to exit up the ramp. But Crimbo's stoic. He's waiting for you. He's not stressed. And I like that about Crimbo. Good in the clutch, good in the pressured situations. Still waiting and waiting and waiting. And he'll get his reward. One frag as taps and topples two. I would say if anything, și mergi mid runda asta, nu știu când am arme mai bune așa versus. I would say big will be the better team in 6 months. So I'm not really high on OG's changes, and I feel like they need a little bit more. I'm really happy about regali, and honestly, I've been kind of impressed with what they've been able to do with the players they have now. But it's been only hard matches for both big and OG so far in the groups, so not surprised it hasn't been all roses. But with big, it's like when I see Gabi behind him, I see Crimbo as a pickup, I see Montu coming on the roster. I'm seeing like a lot more promise overall, and I find it very interesting Sin storyline. Like in a few years, are we going to be talking about Sin as a legendary IGL in Germany because he's got the right support system to create that for him, and he's already shown interest in becoming an IGL. It's not one of the roles that was forced onto him. He said, "I want to be tabsin in a few years." You know, he wants to be that player. Ce frumos e regare la which is awesome. I think l-aș pupa deja. Bravo băi Sancho, băi. Crimbo e carry-ul lor, 20 de ani. E carry-ul lor, Crimbo. 1.19 rating. Bine, au venit de la, mi se pare au venit mulți jucători de la tier, de la Academie, gen Process, Crimbo și cu Sin.
A rămas doar Tapsen Eagle-ul și Mantu AVP-ul. The same goals and Long term o să ambitions. fie echipă bună, Big, zic eu. Au așa niște young talent ăștia germani. Very important variable. Acum am un kit aici. Frag grenade goes into the apartment. Dar trebuie să știe kitul ăsta, că s-a jucat o grămadă la ea, trebuie să știe stilul în care joacă. Gets Sin into the mix. And his A1S popping heads, 3 kills. He's cleaning up on these versus pistol rounds. C2 nu prea arăta bine până acum, deci ar trebui să fie safe pentru Navi. Nu prea există să fie safe pentru Navi. Mă, joacă bine multe echipe aici. E greu să știi, adică nu poți să te bazezi pe una și pe alta. Sunt multe echipe care joacă foarte, foarte bine. Oricum, boys, adamS la MOVISTAR, mai urmează o bombă. Câți români buni mai avem, mă, doamne, pe planeta asta? Câți români buni mai avem pe planeta asta, mâncați și gura ta? Câți români buni mai produce țara asta? Let's hope guns can change that. Regali has shown us potential in their matches thus far in Copenhagen. But the poor guy's getting pelted by utility. Mamă, l-au băgat la balamuncă acolo pe Regali. I-au dat și mole, i-au dat și he. Sending home the homing missiles. Nu dau seama ce plan au aici OG, dar pare că e un plan foarte defensiv. Adică mi se pare că respectă foarte mult pe Big. Și nu cred că pe stilul ăsta de joc ar trebui să-i bată. Cred că ar trebui să fie un pic mai agro, poate, cu ei. Ți-a făcut Mihai, a fost... Uite-te la meci, frate, uite-te la meci. E live-ul pe canal, ieri salvat. Că așa o simte foarte multă lumea să întrebe. Uitați-vă că e meciul salvat acolo, voi aveți 2 secunde să vă uitați la meci și poate sunt mulți care vor să uite. Adică mie nu mi-e greu să vă zic rezultatele de fiecare dată. Doar că mie că sunt oameni care n-au văzut meciul de ieri și poate vor să se uite, știi? Și atunci mai bine cred că nu s-au să zic rezultatul. Prosis drops bomb in the open. Keto trade frags. Fasher's gonna come out from underpass, and the bomb gets picked up. Sin still sitting in la B aici, this is the time to lead into B. I think, you know, if you're Fiku in this spot, as the bomb gets collected, because they did do the push off of Cat. E bine. Dacă nu iau de ăsta din short, aici se întoarcă în B, e tank. There's no one in sight here for Big, so it's still a good place to go. Mamă, dar uite pe Sin ăsta, mid-round-ul de ăsta, dar cred că o să vină la B, pe urmă Sin ăsta, nu are cât să mai stea. Oricum e pericolesul ăla de acolo. Mamă, uite timing, fix când s-a întors Fiku, incredibil. And now Sin is dangerously close to this bomb site. Gonna make things very scary here for Keto. Keto watching it. Oh, he loses the duel. Fasher's gonna have to show us some value. And he's been under a microscope for all the wrong reasons. He's at least slipped out past Van. I don't believe the drop was spotted by Sin. Did his AK get spotted though? They may think that he was up top, but now he just Molotovs the bomb a little bit too early. Sin could still come in with the defuse. Fasher hanging on. 10 HP versus 7. Crimbo waits and waits, and now he presses in, and he'll come through with both the kill and the defuse. Yeah, leave it to Crimbo in that situation to not get scared. A nice round out of him, but a great round out of Sin. Seriously. First of all, the timing as they were coming into B, I was thinking, oh, they're holding on to mid way too late here. We're at 20 seconds. Of course, the site's going to be picked, but he picks the perfect opportunity after Figo finishes clearing the second window, say, hey, I'm going to get into this fight. And the fact they held on to his smoke for so long, you could be tempted to throw a smoke at any part of that round. Oricum e personal aici ce se întâmplă, stați liniștiți, e super personal ce se întâmplă aici. Kitul ăsta a fost la Big, l-a dat afară, dar... Nu am intrat în meci deloc OG până acum, cât un frag fiecare, îmi place ce văd momentan. Fast, I like it. Exact ce ziceam, un pic de agresivitate, haide băieții! Aia zic, o rundă mai așa, mai face it un pic, ia vezi, huț. Mai fai un strafe de la Fasher. Fasher, poor guy, he's got nowhere to go, and even with that spam, Montu's sitting on a good amount of health. He's surviving. Fiku's gonna end it. Pentru un moment am avut emoții. Somebody finally puts the guy down. And Crimbo back into da, adevărat, și Mantu a fost la OG. Chiar au făcut un pic schimb de jucători. Ei, altceva această rundă mai rapidă. Un pic de agresivitate. Hai băieții cu like-urile acolo, să facem și noi 700 de like-uri. Avem 628 de like-uri mici. And that could play into the hands of Crimbo. I think they're worried about the A-ramp flank, so they're just sort of chilling for a second. Crimbo's taking the most natural rotation out of the site. No one off of Cat, and surely no. Regali could back up into his death. Oh, nu e bine. Palace player still watching flank, so that's one dead. Crimbo's got the smoke. Se uitau mult în spate acum, pentru că a venit foarte late ăsta, foarte late.
Goes back, grabs another frag grenade just in case there's somebody. Mamă, dacă era unul acolo și l-a rundat așa nade-urile din bază. Are smoke oricum, dar nu joacă runda. Hai, pleacă. Hai, du-te cu ele. I'm surprised he doesn't try for something and Nex is up very low on HP. Dacă se grăbea un pic aici, chiar era groasă, că avea smoke, ești nebun. Cine e gălul la OG Nexa? And he's got the entries to do it. Really nice between Era mai mulți oameni că joacă IME? Păi e normal, bro. E o organizație mult mai titrată decât OG și pe lângă asta, na. Cu echipierii, îți dai seama, joacă cu Simple, totuși cel mai urmărit jucător din Counter. Normal să fie mai mulți oameni la Navi. Dar și OG, pe bună, e pe care a fost constant în top 20 în ultimii 2 ani, să zic așa, cred. Nexa nu era de la bombardier pisit? Nu, Nexa a fost și la... a fost și prin... s-a jucat și prin Balcan o perioadă, a fost pe la Renegades. O perioadă. There's that fast mid play. That's how OG post their first. Ceva info despre echipa lui Cypher? Nu știu momentan. Dar ar trebui să anunțe cam toate echipele maxim o săptămână, două, că deja încep toate concursurile, adică s-a cam dus player break-ul. Mare parte care n-au anunțat până acum, n-au anunțat că na, vor să mai facă una alta, știi? Da, a fost și la G2, într-adevăr. O perioadă destul de lungă la G2 chiar. Everybody floating around, no rush. A getat sau sinigălă, sinigălă, văd că l-au pus în la masă. Băi, știam că e Tapsam, dar n-ar fi expus să facă sin ăsta. Mamă, dar dacă face sinigălă, nouă puteai ca egălă, e tank. Ce să zic. I just think that big know they can hold grenades for a long time versus this style of play. Da, uite, vezi, asta e problema, că s-au prins big ăștia și țin foarte bine de utilități acum. Uite cât de bine țin. Bine, și OG au foarte multe utilități. Dar pentru că nu sunt agresivi la început să scoată din utilitățile adversarilor. Crimbo close to Fiku. And they're being very stingy with their utility, but this is the only grip on mid they have, shoved back after 2 nades come into underpass. Intră B, a? Up now off of Cat. E Crimbo ăla scos la bancă, n-are nimic. Mantu ușor care are AVP. Dacă îi dau smoke lui Mantu ăla, l-au băgat la bala, mă, nu prea ce să facă. A dat smoke. Crimbo ready. It's Montu who actually gets the kill, so that's going to just draw a bunch of attention away because the op shot from Cat is what's got you distracted. Montu, it's a multi-kill. He's going to charge down the bomb. Moră, regali. Ai, mă, l-a omorât pe ăla cu bomba. Dacă l-a omorât înainte 2 la 3, poate. Consecutive round. Can he hang on? Oh! Okay. L-a omorât? But it's Crimbo back on bench and Montu's off to a 12 din premii au playerii din expulsătoare în finală. Bă, depinde de contractul cu organizații. Sunt organizații care opresc 20%, organizații care opresc mai mult. Dacă sunt organizații tier 2 care, dacă îți dau salariul de 2-3 mii pe lună, îți opresc foarte mult din preț. Okay, boom. Those are 2 things done. But that's like fundamental. Dar să că nu mai e gălăt pe break, înseamnă că e sinigălă. Multiply your presence in the default. You still have to take map control. You still have to. Să-i era băiatul ăla de la meci. Da, dar mi se pare un pic așa one tournament wonder așa, dar vom vedea, poate chiar e tank cu Cypher ăsta, dar mi s-a părut așa că nu știu. Era un pic YOLO așa, nu știu, un pic topor uneori. Le trecea frumos însă min, dar that OG tried to breach that was even slightly CT controlled. And then they went into a B exec and lost. So, not the most inspiring. Not the most inspiring, and it's just something that they could have done at any point in the round, I would say. There's something special about the time they attacked B. The only upside there for OG was that, yeah, Big stayed 2 on B, but they had an op and a rifle. Mantu, da? Grenades are gonna scare him. Bunicel, dar are 0.96 rating în ultimele 7 Hz, 25 de ani. Dacă vine meciul ăsta, mă, rest n-a rupt gura târgului Mantu. Nu e un sniper rău, nu vă gândiți, dar n-a rupt gura târgului. Vă dați seama că nu degeaba l-au dat afară de la OG, adică... Dar mă rog, contează foarte mult și cum te înțelegi cu jucătorii, contează și sistemul, contează și ce fel de sniper e față de ce fel de sniper are nevoie echipa, adică dacă ai echipa care joacă super pasiv, îți trebuie un sniper pasiv poate, sau știi, sau la modul ăsta. Depinde foarte mult de Eagle și de stilul jucătorilor. Mamă, dar aici te zbigă ăștia ca pe o carte, ești bun. That's the bomb. 2 op shots, bomb down, total control of the situation, total control of the economy. Dar nu înțeleg, nu înțeleg.
Bă, singura roundă pe care au luat OG a fost când au jucat la un pace ăsta mai agresiv. Cumva tot stilul ăsta încet așa și cocoșează Big, ești nebun. Se pare că exact stilul care coafează pe Big ăștia, așa ușor, pe utilități, pe late round-uri de-astea. A fost la Big, da, și mantul la OG. Regali român, da. L-am pus și în titlu acolo, vă dați seama că nu puneam așa. Pana, a jucat la rel Regali, l-a zis la rel. Am fost chiar cu el în echipă la rel. Mă rog, la LAN, când am jucat stand-in pentru Game Agent. Yeah, my bad. You got big on overpass after this. That's got to be a scary idea. You're not even going to hang on to your gun here, Keto. It's been taken from you. Repossessed. And then they send a flash into Regali just to tell him, if we wanted you dead, you would be. Nobody even breaking a sweat so far from Big as they get that 7-1 lead. The op saved, though. Can Regali be the hero he was hired to be? Montu shooting straight right now. That's a good sign. Everything from Big, it's all good. So the one thing that's nice for OG is their one round they won. Fast mid control. And again, talked about this. They've got interesting players because I don't think they still have those. Nu prea-mi place ce vorbește Nexa până acum, nu știu ce vorbește de membru. De ce nu te apuci serios să joci mai cam 29 de ani, fac 30 la an. E aceeași întrebare pe care vrem să fiecare stream. Lumea nu cred că realizează vârsta și ce înseamnă vârsta într-un joc. Regali is the exact same way. De ne păcălită stand-in. Ce-ți faci părul? Bine spălat de 5 zile, ești nebun acum cu ce-l fac cu transpirație și sudoare. Smoke fades and nothing there. T's already pulled back. It's a run boost Săptămâna out middle with the smoke grenades. Da, dar raportat la banii pe care îi fac în momentul de față din stream și raportat cu salariul pe care aș putea să le iau, nu prea se compară și atunci nu merită din punctul ăsta de vedere. Pe lângă asta, în momentul în care eu m-am lăsat, BTN, de exemplu, avea venituri din alte chestii și atunci, na. Of course, Big are very aware of this, and I think they've done a great job of playing positions where they won't get picked. Nobody in window. Că planul meu n-a fost oricum să fac stream când m-am lăsat. Planul meu a fost să mă angajez să fac niște cursuri astea în IT. Yeah, pretty sure he walked out of there. Yeah. So that'll hold them for a sec, but you see. Bă, nu știu că am văzut, nu știu frate, dacă e 2-0 deschid, dacă nice. And with enough time, OG finally hone in on it. Da, cred că mai bine ai deschide între hărți, sincer, că 150 de euro putem să deschidem între hărți. Că avem 15 minute între hărți. Aia zic. O rundă screpida câștigată, sper. And Keto slots in to help him. Taking damage though, backbench. Spam coming through. Oh, and it just gets Montu into the op shot. Regali, your round to win. Looking for the third. Frag goes past him. Da, mă, aia zic. Nailed it. Regali opens vezi up. Că dacă mai păcălesc 2-3 runde de-astea, and the only player who could have gotten picked because he wasn't hiding in a corner was Crimbo. Regali mei nu porda. Care are 33 de ani, mai are, păi, bă, voi faceți comparații între mine, da, care am fost dimeni pe pământ în cantor internațional, am fost câteva luni top 40 și am mai bătut așa câteva echipe bune, cu Carican care a fost star player la 1-6, s-a jucat de la început la Mouse Sports, a fost la FaZe, la toate echipele astea bune din Europa, a fost mereu top 10, top 15, top 20 cel mai rău. Când te joci constant la nivelul ăla e altceva, îți dai seama. Nu e ca și cum pot eu acum, care nici măcar nu se știe dacă mă apuc și îmi dedic toată viața la joc, nu se știe dacă o să ajung bun, poate nu sunt suficient de bun. Pe asta nu înțelegeți, că nu oricine care se apucă sau oricine care înțelege jocul s-a dat gata o să fie un jucător bun. Că și eu aveam momente în care nu făceam față presiunii, poate făceam greșeli din cauza presiunii sau nu înțelegeam anumite chestii. Sunt mai multe factori, nu doar așa gata, înțelegi jocul și așa, că sunt mulți jucători care înțeleg jocul, dar nu poate să aplice chestiile alea în joc. Deschid la pauză între hărți, că repet, avem 5 minute pauză între hărți. Am alea pe mail, doar o să mă loghez și să dea ție mesaj de la să dai aprobare. Îmi plac organizezi ca erau așa în stand-by la un moment dat, dar că acum momentan nu știu dacă mai au echipele alte jocuri. Știți, vedeți de SK dacă au echipele alte jocuri. Băgați și voi un like chat, să știți 1000. Pretty solid here. And Regali was the only one with some extra money after that last round, so they had the op. Even though last round was sort of an eco, I don't think they'll be able to buy again. Periculos, Picu.
I do like that it's a split at a faster timing, but they have been Au pretty la LOL, outside ok. of middle. La LOL, la Rocket, la Valorant, am înțeles. Bă, FNL, ce greșeală aici de la Mantu, bine rău de tot. Hai, And the off now. haide, uite iar, deci să mor, mi se pare că OG în momentul în care au jucat mai fast-paced așa, mult mai bine, jur, mult mai bine. They have to go back and get the bomb. This actually slows Mult things mai down a bine când au tiny bit jucat, for iar au the și CT situație side. bună acum pe Eco. Fiku grabbed the gun. Mamă, ce bine s-a mișcat Tapson ăsta. A murit Tapson. Bun. Iar trebuie să fie salt runda asta. We've got Crimbo on an op, awaiting them on ticket. Kito's dead. He crosses back. O mai top mid, nu-l aud pe la momentan, e Hasn't moved foarte just yet. departe. Tapson walking through the halls as Fasher walks up to him. Off No. in hand for Fasher. He's done. Knife out and he's dead. Sin, great push up through the apartments. Allows for Crimbo to start making his moves, but there's a lot of time for the two remaining Joace împreună, au armură, se bage primul regali, că n-are armă, Regali să vină got to Fiku go cu get a trade-ul. gun. And then they're going to attempt this. They both have half armor right now. He's not going to get a weapon. He's going to come at it with the Desert Eagle, and Sin, as opposed to sitting around, E auzit în întrebare? it's closer back to the B site. Now, this comes down to whether or not Sin thinks they're both together. We'll see if he takes the peek at the moment, 30 seconds. And we get past the... Oh, now they both show themselves in... Oh my goodness. Wow, that's really good amount of damage. But there's no time to go, hey, Sin knows this. So how does he protect the bomb? Behind Get right now. Fiku has lost track of him. You can see him. Scared. Not Spinning around. doesn't Getting hear that closer. footstep. Bun. Sin out in the open. Gives it over Bravo, to băi, Fiku. Sin. Another Ai round fost un pic OG win singuratic, with just singur pe lume în runda asta. There was a chance Eu that zic Jax la Fiku Chance. drops Sunt default foarte and mulți tries to jucători plant the buni bomb, care la un moment dat s-au and lăsat they have pentru no că nu a idea fost where Sin is, rentabil so să joci. Adică Sin's dacă trying nu to catch ajungi him până la o coming anumită out of the window, vârstă să misses faci his timing. performanță în jocul ăsta, e foarte greu să faci And if după o that anumită bomb gets vârstă. planted with the amount of Adică dacă time n-ajungi left să te over, it întreții could also până still la be a big. 24-25 So I de ani, din understand punct why de he's vedere, still playing trebuie să te actively. gândești să îți trăiești, să faci altceva cu viața ta. Give Și credit to Fiku na, eu for am făcut tapping altceva idea cu to viața go mea de around. atunci. That was sort of just like Sunt ok, sunt emergency, mulțumit, this mi-ar is și all I dori can să try to pot să do, mă but joc, it repet, am works. spus-o de multe ori, dar dacă nu s-a întâmplat atunci chiar n-are niciun sens să mai fac chestia asta. Bine, mă gândesc că cei care se gândesc pe una mână, nu știu câți ani am și de la mână nu se gândesc și nu văd lucrurile din perspectiva asta. Ei se gândesc din perspectiva lor, poate 16, 17, 18 ani, de ce nu te joci Counter? Păi, am și ca și la vârsta aia, dar am poate 10 ani mai mult decât oamenii care mă întreabă chestii. Am făcut 29 de ani acum 6 zile. Nu pot să mai joc Counter for a living acum. Pun la mână și dacă mă joc pe stream după 2-3 meciuri, nu mai am aceeași putere de concentrare. Deja de la al treilea meci se vede clar că nu mai joc la fel de bine sau nu mai am aceeași putere de concentrare. Clar, e și mai obositor să te joci pe stream față de ca și cum te juca normal, dar nu e chiar așa ușor să te joci pro. E foarte mult stres, să știți. Mie așa mi s-a părut, adică eu când am ajuns la 24-25 de ani și am văzut că făceam $200 pe lună din concursuri în condiții în care eram cea mai bună echipă din România și nu ne bătea nimeni pe vremea aia, am zis, bă frate, n-ai ce să faci, adică nu poți să mă joc pe 10 milioane toată viața. Și am zis, aia, m-am apucat să de niște cursuri, m-am scris la facultate. A plecat stream-ul, a luat o rază la stream-ul și a trebuit să mă ocup de asta, că n-am mi s-a părut că e lifetime opportunity. Good for a headshot on the entry. Fasher now with smoke top con. This one's looking good. OG. Nu, eu nu mă jucam part-time, mă jucam full-time, doar că na, erau alte perioade atunci, nu erau concursuri, era greu să te antrenezi, te jucai oficiale doar pe HLTV sau pe NSA și când te jucai pe HLTV aveai emoții, nu e ca acum de Nexus sau 100 de hărți pe HLTV în continuu sau jucătorii care au prins atâtea competiții și a fost nebunia de 2020-2021 în care erau competiții efectiv la fiecare lună și atunci, na, uite, au ieșit foarte mulți jucători din perioada aia. Să vedem acum la CSD, odată ce se începe iar competițiile, cum o să fie acum post-ISF. Să vedem ce jucători mai vin din spate, că la CSD ar trebui să facă mulți grind de la început și mă gândesc că o să fie foarte interesant de urmărit. Players respond differently to both these different styles, I would say. Some teams are good with the openness and want the freedom and liberty to kind of press an advantage or take a pick or something like that. And then some are Bă, better vezi că e to bine, know, mă, e bine, e bine. Nu e tragic, dar la cum a început meciul e tank. Dacă iau și runda asta, un 8-5-8-6... Bun. Fasher. Bun. Gonna come swinging for the multi-frag. Haide mă băieți, mai să jucați și voi duminică, mă, OG. Pe Overpass nu-i văd așa de bine, dar pe Ancient eu zic că o să fie cât de cât ok. Parcă am mai văzut un Ancient de la OG și n-a fost așa tragic. Dar și aici, echipă nouă total, adică... Tot așa, e exact aceeași situație ca la Navi aici, exact aceeași situație ca la Navi. Doar că nu sunt jucătorii la fel de buni. Adică e regali star player, Next sau Nigălă bun, Fiku, jucător bun oarecum. Fasher, semn de întrebare, Chito semn de întrebare.
and was getting countered a lot, but look at him as an entry. Ken este de ce a lăsat-o mai mare după GFG2 pentru că a fost puturos și nu a fost niciodată un jucător muncitor. La un moment dat nu mai mergea să te joci așa doar că erai tu bun și că știai anumite chestii. Evoluau toate chestiile, nu mai făcea performanță și nu mai voia să facă chestia asta. Ken este oricum un personaj foarte popular și nu s-a jucat niciodată pentru bani, adică dacă voia să joace doar pentru bani, putea să joace constant, adică... Adică na. Deci știți că regali e star player în echipa asta, nici păcate că chiar e star player. Deci știi de când jucai la IGG for fun sau One Mouse, căutam mixuri pe mir la PG Logic, ce ai pro.ro toată perioada aia. Așa și aici, de la un pic. Ai văzut că s-a adamS la MOVISTAR? Da, nu e confirm, dar e confirm. Știi cum e, dacă pune hălătuvul e ca și confirm. Așa s-a lăsat și Scream? Pana mea, Scream, repet, a fost bun la începutul jocului, când era total alt Counter-Strike, alt meta, alt tot. Atunci, na, update-urile se făceau cumva, na, așa, nu prea știa lumea cum, adică nu prea era noțiunea de balansat jocul, erau foarte multe arme OP atunci și dacă găseai niște chestii de-astea, știai mult cu ele, adică nu este că dacă se găsea la începutul jocului un anui smoke, pe cu anui smoke-ul ăla mâncați și gura ta, știi cum, ești nebun. Știi că ai o grămadă de meciuri doar cu un smoke pe perioada aia, atât de jos era nivelul. Și na, el găsea chestia aia, că trăgea dă așa în continuu, care la CS Source nu mergea și la CS 1.6 nu mergea. Ăla la fel, crouch, trasul din crouch și așa, adică a venit cu un meta, să zic așa. Mamă. And it could still be a casualty as Montu sits on the stairs holding the angle. Nexa crossing over bottom con. Dacă face Nexa ceva aici să-l omoare pe Mantu. But that support starting to get unraveled. Nexa being a nuisance. Montu has to deal with him up close and personal. It's a good fight for him. And as he gets that frag, he N-a can turn his nimerit attention back to Palace. N-a nimerit regali flash-ul prin smoke, dar era greu acolo să dea flash cum trebuie. N-a fost rău planul, dacă nimerea regali flash-ul ăla cumva, dar era greu, l-a dat un milimetru mai jos în stânca aia. Bun. Hai că a murit și ăsta acum. Hai, mă băieți, bă, vedeți că nu e o hartarea, nu mai suferiți. Părea tragic începutul, dar nu e o hardarea deloc. Yeah, they stayed O să vedem pe patient. TT și pe That's Power a CS2, probably a e greu situation să where cred. I think Mantu feels like he has to do more because he has that. He's like the one and the only two guns. Ba da, majoritatea jucătorilor de arțe nu se joacă pentru bani. Când ajunge acolo, îți garantez eu că există în continuare plăcere, dar mostly o faci pentru bani. Ești jucător profesionist. Profesionist înseamnă că ai un contract, trebuie să prestezi niște servicii pentru a-ți primi bani. Pentru bani te joci. Asta nu înțelegi tu, Iusti. Pentru bani te joci, nu trăiește nimeni de dragul de a trăi și nu toți jucătorii de la tier 1 au atât de mulți bani. Op announces itself. OG picking up the tempo in the last few rounds. Crimbo, secondary op, hits the ground. Tapson's fast rotate and the arch player now known about. So OG got the picture built. Sin's burning down to half. Bun, Ficu. Da, mă, faci rea, mă, că e bine, mă, ce aveți, ești bun, e tank, 8-7, e talent. Chiar e talent 8-7. Uite-l pe Mantu, ai... Bravo, regali. Mamă, uite cum am urcat asta. Doi viață, bă. Bine rău, bine rău de tot. Bine rău de tot, ce aveți. Bine rău de tot. Bine rău de tot. Poți să trimiți FU de la serverul Nexa? O oră de bandă cu live-ul pe fundal, aia zic. Păi așa e, ești de bun că i-au putut pe băieții ăștia aici de trăiesc în univers paralel, jucătorii de la tier nu se joacă pentru bani. Nu, frate, ești de bun, se joacă că vrei să stea 10 ore la calculator, să joace CSGO, dar ei n-au ce să mănânce sau ceva. Logic se joacă pentru bani, ești de bun, pentru asta sunt plătiți. Pentru asta sunt plătiți. 7-1-7 e talent, ce aveți. Cine top 1 în România, e clar. Și după regali. Asta e topul în momentul de față. Oricum o să fac top și la sfârșit de an, că și anul trecut am făcut un top bazat pe performanțele din 2022 și o să vedeți acum bazat pe performanțele din 2023. Top 1 e greu, ești nebun. Ca să ia cineva locul 1, acum să ia locul 1 lui mea, trebuie să fie regali MVP la un concurs, să zic. Sau două, știi, ceva de genul. Să câștige, nu știu, colon, regali, cam așa. Ar putea să ia locul 1, în rest o să fie greu. Am câștigat un tier player aproximativ 30.000 și 15.000 pe lună, cam așa. Majoritatea jucătorilor la tier 1, 10.000, 15.000, 20.000 pe lună, depinde.
Anul se află pe vedea la sfârșitul anului. Când o să tragem linie, că nu s-a terminat anul. Bine, aș putea să fac sincer un top chiar când suntem în CSGO, sincer, și să facem altul cu CS2-ul, vedem. Dar noi cred că mai bine facem combinat, că na, vedem ce și cum. Top 5, IME regali Volt la Onyx adamS zic. Bă da, cam așa ar trebui să fie, cam așa ar trebui să fie, acum bazat pe echipe clar. Bazat pe echipe clar. Păi da, mă, tocmai de asta am discuția asta, că sunt mulți copii care chiar nu înțeleg gen responsabilități sau chestii de astea și ai impresia că te poți juca Counter așa toată viața. Sfatul meu, dacă vrei să deveniți pro la Counter, că nu toată lumea poate să devină pro și nu toată lumea are ce trebuie să devină pro, e să testați asta cât sunteți în liceu, să treci facultatea, dar să nu neglijați facultatea și liceu, că de bine de rău vă pune un job pe masă, frate. Bine plătit, neplătit, mă rog, bine plătit sau prost plătit, vă aduce, adică vă oferă un plan, secund, că poate nu vă iese asta cu Counter-ul. Poate o să vă iasă, poate nu o să vă iasă. Na. Nu toată lumea poate să aibă un traseu cum au jucătorii ăștia. Dar uite, sunt din ce în ce mai mulți români care ajung acolo, pentru că e evident că suntem așa ca nație, suntem destul de buni la jocul ăsta. Am fost și pe la 1.6 destul de decenți, doar că n-am avut așa opțiunile astea, să ne tragă cineva după noi. Dar acum o să vedeți că o să se împartă foarte multă experiență prin scenă, că stați jucători pe la echipe bune și știi cum e, mai păcălești un face-it cu unul cu altul, mai înveți un alta, adică, na. Tu vrumești pro cu tine pe YouTube la vreun turneu mai mare? Da, multe. Multe, am... O să vă arăt după meci. Cred că încă sunt în continuare în primii 6-7 români ca hărți jucate pe hălătăvă. Încă sunt după și nu m-am mai jucat de 5 ani. Hier ist einer down. Sehr sicher beide. Rocket down. Tot. Noch mehr. Big close to you, ne? Wie hat Kills? Läuft Spiel. Nice, Mann! Richtig gut gespielt, Junge! Well played, Alter. 100%. Nice, guys. Is this... Who let blood on this team? The only one speaking English. La 1.6 nu m-am jucat, stăteam doar la tag atât. O să vă arăt după, nu mai știu, la hărți în România cred că încă sunt loc 6-7, cea de genul, cred că m-am mai trecut câțiva jucători. Îl ignoră pe Mantu vorbind în germană, trebuie și să treagă toți germanii vorbiți bine engleză. E greu la început, mă, mai ales situațiile astea post-plan, sunt 4 nemți, e greu, dar în timpul unde când moare Mantu, cred că vorbesc în germană, așa pare. Îmi păcălești face-ul simple, când după blast acum, dar nu știu cât dacă o să fie, depinde. Vedem, poate într-o seară pe acolo, când sunt la Cologne, știi? Poate într-o seară la Cologne, stau în fiecare seară acasă, pregătit, cu respawn-ul băgat, pregătit de joacă. M-a chemat Mihăiță, bam, m-a plecat direct meci. Mersi frumos pentru mine de like-uri, ce asist de treabă. Bun. Nu contează că au trecut aia. Aveam un pic de răbdare aici, dar era greu să știe că puteau să omoare aia, puteau să vină aia din alte unghiuri să-l omoare. Ai vorbit ieri cu meci acolo pe infernul el. Bă, știi care e treaba? În schimb, nu l-am întrebat. Nu l-am întrebat, că gen zicea cineva că GL a zis într-un interviu că Simple a făcut golul. Nu dau seama dacă IME se referea că el a făcut golul de la... să meargă B acolo în runda aia sau el a făcut golul să facă pic toți în bază în ultima rundă. Asta nu mi-e clar. Care? Că au fost două goluri care s-au dat acolo. De-aia zic, el cred că a înțeles, s-a referit la golul ăla cu pic CT, nu la golul să meargă B. Și la golul să meargă B cred că Simple l-a dat. Nu știu sigur. And then when we went to the fast rounds, everything went a lot better. Their entries made them look way more ferocious. So, and also in this 3v1, they locked down everything. Communication looks pretty solid here for OG. That's nice. adamS confirmat transfer la MOVISTAR, da. O altă echipă top 30. Ce ai mă, ești de bun, dacă avem noroc. Plus echipa unde se duce Modo, dacă ajunge și aia top 30 și echipa lui Lau dacă ajunge top 30. Să moară și de nu, să avem în continuu români pe care să-i susținem. Doamne ajută. Să fie numai România pe hărătăvă pe acolo. Și poate cine știe, într-un an 2 de la CS2 să se facă un super team de ăsta. Să ne uităm la concursuri cu toții, să ne rupem tricourile de fericire.
God. The Germans have turned against each other. Atâta opțiuni de păcăliță. Oh my god, să mă cel puțin la C2 nu o să fie Easy cazul. mode down here. Unarmored pistols. Dead quick. 3. 4. You gonna ace big? Idee! Dădeai și tu un ace Kito pe colegii tăi. Dădeai și tu un ace pe colegii tăi. You got everyone except the guy who replaced him anyway, so. And that's why they replaced. No. OG să român, doar regali român. Ficu e polonez, parcă, Fașer e olandez, Kito e neamț și Nexa e sârb. Are cum să joace Navi cu OG, nu s-au evitat. Se putea la un moment dat dacă se întâmpla ceva, dar nu mai bine. Dacă pierdea Navi cu Astralis. Cred. Fiku and Kito kill a piece. Fiku wants more. Careful. There's 2 players still waiting top mid. He tries to chase him down. Nexa does the exact same thing. So if you're gonna go, go. Oh, Nexa was trading guns. Yeah, but they thought it was maybe be a B player, but Crimbo was already through the A site entire. Wait, the bomb's going palace? Okay. Well, I guess they're trying to figure out what regali wants to do, but he is a threat in these 1v2 situations, so we'll see if he can figure something out. He's on the right side, that's for sure. He's got a full belt of utility. He's starting to leave, though. So he's not going to be here as they come out from Palace, unless he turns around now. He's just watching Murder Hole. I guess it's nice that they can leave one inside a Palace as they plant. I'm sort of wondering about this rotation, but... Crimbo, yeah, I was going to say, should be exposed as Montu plants. Possibility of the ticket peak was there. Now, the thing is, regali has the nades to deal with Palace. Yep, definitely. So he can isolate this fight at the moment. He needs to scale a little bit, but... And Montu's low. Chuck a nade on him. That's going to clear the bomb site. Oh, he's a threat. Yes, sir. He's got flashes. Can't cover off the bomb. Crimbo comes out early. Oh, he's standing in the open. I like that from Crimbo. He deal with your problems fast. Absolutely. Get ahead of it. True. Go to do that checkup. Go to the dentist. Just deal with it fast. Preventative action is most important. Swings wide before any tap comes out. Yeah, because that smoke was just gonna put him in such a terrible spot if the tap came in. Pica feca aici, Nexa. Had to get out. Found a time to do it. Regali could have still got the kill because he heard him running, but Crimbo also a threat in the 1v1s. S-a bătut bine acolo regali la headshot, a bătut bine. Happy German noises. S-a bătut bine rău acolo și a luat fight-ul bine. Can't celebrate too soon. This game is tied Îmi up. framează stream-ul? Bă, n-am drop frame-uri deloc, adică n-am avut deloc drop frame-uri. Îmi pare rău dacă vă framează stream-ul, chiar îmi pare rău. I like Crimbo as a player. I think moments like that where, you know, he's just on the A site, doesn't sense any danger, kind of sizing it up. O vineri seara împreună, chat. O vineri seara împreună. Petrecută împreună. Man on a mission. Mâine am pregătit un clip pentru voi. Iar sper să și reușesc să văd dacă poate să le editeze. Where is this world going? Da, cred că apucă să le editeze și cum îi spune, duminică, dacă bat OG azi, ar fi tank. Am avea 2 meciuri de calificare pentru ambii jucători români. OG ar avea cu Vitality și Navi cu G2. Sperăm să fie double victory. Dar mă rog, trebuie să fie victoria azi. Eu zic că-s de bătut, Big. Bro, mi-e greu să găsesc mesajele, că am foarte multe mesaje de când giveaway-ul. Toată lumea îmi cere chestii gen și unii o fac ironic, alții o fac într-un mod total neironic. Adică am ceva așa, deci DM-urile mele sunt ceva de genul 2-3 cazuri caritabile, 700 de povești menite să ajungă la dansez pentru tine, mesaje de la voi normale, cu gen chestii normale sau întrebări sau așa. E foarte dificil. Eu cu Adex sau cu Ersin, nu. Am înțeles că Ersin o să fie, cred că, trial la Nexus. Dar de Adex nu știu nimic momentan. Mersi frumos de donații, totuși, Andrei. Amintești de la Legion Lenovo, dar nu cred că m-am jucat niciodată la ele. Nu prea m-am jucat la Warnight-uri așa la... Decât... îmi sare pe la bebe, dar o dată sau de 2 ori maxim. Timi, nu trebuie să scrii să ne stăm de pe ce pe chat, bro. Trebuie să intri pe Instagram să scrii la giveaway, să știi. Brothers.
One thing that E mai fac trial că doar am mai always jucat like cu that ei. mix of calls all the way since, you know, from G2 to Faci trial cu un OG's jucător previous iterations. A lot of deep B să vezi control for sure. care se potrivește cel mai bine, care... Na. And I think for a while it was just so underplayed on the T side, just hitting B in the first place. So it's not even about when you push halls that you're looking for a fight, but when you push deep B halls at any point in the round, your A site becomes a lot stronger. S-a jucat cu Ersin acum mult timp, adică... Figuring out when to do that. Ersin n-am mai jucat cu ei de 7 luni de zile, n-ai nu știi ce... Cum mai joacă un jucător care n-a mai activat în ultimele 7 luni de zile, adică nu știi, nu poți ști care e nivelul lui. Înțelegi? Și de aia se face trial. Și cu Sound s-a mai jucat. But Keto could really barrel stuff them with his MP9. Se pare transferul la adamS. Bă, panoe, dacă vă uitați la statisticile lui, era carry cum ar veni la, adică în carry. Juca cel mai bine să zic pe statistici la Nexus, era acolo, adică nu degeaba l-au luat de la MOVISTAR. Dodging the flashes. Perfect. The same threat that we were trying to call for up on Palace, and he gets it into the ramp position right when he needs it. Bă, dacă stea fașele ăsta mai safe acum, a făcut bine Keto ăsta ce a făcut. Se bine rău ce a făcut. De ce bagi W aici? Să treacă smoke-ul ăla din cona aici, ca să poată să... M-a plăcut în față, oh. Borofic, oh, l-a văzut și pe ăsta, gata, s-a câștigat runda. S-a câștigat runda, 10-10. Plantul totuși le mai dă un bai lui Big, dar este 10-10. Wins the round, right? Double spray down on the A ramp. There's one player coming out of Palace slowly. He locks that down with one of the weakest guns on the map, so that's pretty much all you need. 10 rounds here for OG. Care totuși sunt locul 60 mondial, nu e... And looking for that timing, you know, he doesn't want to get o tragedie. Basically blind is the only thing he has to A be cumpărat worried MOVISTAR, about. bă, sincer, trebuie să tras Punk să vă zic dacă l-a cumpărat sau nu. If he does, it's depinde over, dacă so mai avea contract, dacă nu mai avea team contract. does the rest. Now he'll have enough money for grenades as well. Dar la Lau s-a plătit o sumă mică, dar s-a plătit o sumă la Lau. Still full strength buy here for both La Lau teams. s-a plătit o Options play sumă. on both sides. Ei, nu vă gândiți la sume de-astea. Ana mea, de obicei se plătește suma de asta care să acopere salariile și îți dai seama. O perioadă pe cât se stă în echipă, salariile având în vedere că nu știu cât sunt acum, dar mă gândesc că sunt între 400 și... Mai mult de 700 nu cred că ar putea să fie acum. Adică nu vă gândiți la sume de astea fabuloase. Dar sunt sume care te ajută, îți dai seama, să continui organizația, să aduci alți jucători, să le dai salarii, să crești alți jucători. Te pup, Dorian, mersi frumos de membru, bine ai venit. În continuare să știți că continuă schema cu membrii, da, la fiecare membru luat se dublează valoarea și dăm un skin. Acum vă dați seama dacă o să fie 2 membri, aia de la 10 în sus considerăm. Adică te-a păcălit cea, mă, te-a torlat. Te-a torlat, ești nebun. Te-a torlat cineva dacă intri în counter și îți pornește live-ul meu. Te pup, Cristian, mersi de membru. Bine ai revenit. Cristian, ca a doua lună. E expirat contractul la adamS, scrie pe HLTV, înseamnă că a plecat pe gratis dacă se e că expirat contractul. N-ai ce să faci când expiră contractul, n-ai, dacă te vrea o altă echipă, îți dai seama că te duci la altă echipă. Adică, na. Asta este. Sorry, Tabson. Da, mă, nu mai țineți minte că ziceați că nu e start pe regali? E carry direct, ești nebun aici. Dacă ar mai duce un jucător mai bun și să arunce pe Fasher sau pe Keto așa, nu neapărat, vedem, poate în timp o să fie buni amândoi, dar Fasher ăsta nu are gura târgului de când a venit la tier 1, nu știu, așa mi s-a părut mie. La Fnatic avea într-adevăr poziții proaste, dar vedem, poate aici. Dar dacă mai aduc un trăgaș de ăsta, un copil de ăsta, un gimpat, un copil de ăsta trăgaci, turbat așa, vezi că ar fi bine rut. Bine, se dă Nexa drumul la brațe, dar are venit după o pauză, trebuie să-i dăm timp. Lui Nexa, că e gâlă bun. Regali are rating-ul asigurat pe această hartă. A venit și Mantu are meci în 20 cu 14, să nu ne neglijăm pe Mantu, dar... Zicea cineva la început, Regali peste 18,5 fraguri sau peste 19,5 fraguri, cotă 1,85, ceva de genul. Eu zic că e safe, 20 de fraguri sunt safe harta asta. Nu știu dacă apare cineva pe chestia asta, dar era cineva care scrie asta în chat. Eu zic că e safe. Și acum mai moară 100%.
Boost goes over the op. M-a auzit, mă, aici, am vrut să mă contrazică. But these are Glocks. E Pupelvin. Eu vă mulțumesc, mă, că sunteți aici, că eu n-aș vrea să fac chestia asta dacă... Adică eu fac chestia asta pentru voi, dar și datorită faptului că sunteți voi. Că dacă n-ați fi voi, nu pot să te să dau premii sau să fac, să dau cadouri, giveaway-uri, chestii și de capul meu. Că... Adică încerc o parte din banii pe care îi fac să-i întorc în formă de premii, în formă de giveaway, în formă de chestii, adică na. Eu vă mai zis chestia asta, dar mulți azi, da, mulți considerați, mulți înțelegeți. Ai un frag la eco aici. Să iasă lui băiatul la pariu. Mulți considerați că e vrăjeală, că o zic doar așa, dar eu chiar în momentul în care îmi negociez în general contractele, negociez și parteneriatele, chiar negociez astfel încât de fiecare dată să existe un avantaj și pentru voi. Chit că e un cod de reducere, chit că urmează niște giveaway-uri, chit că, na. Style points, okay. That's a good answer, I guess. Psychological warfare. Okay. Adică, uite și tu, anul ăsta, în 7 luni deja am dat 2 peste 5-uri, 2 calculatoare și, mă rog, calculatoarele astea le-am dat self, să zicem, că n-a picat cuțitul ăla, dar am dat așa telefoane, la anul trecut am dat telefon de 80 de milioane, la care se Gaming am dat un Fall 4, 2 peste 5-uri deja date anul ăsta, unul la Gaming Marathon, unul când am fost cu Old Spice atunci în Băneasa, am mai dat niște telefoane când am văzut cu Samsung ceasuri, căști, tot felul de chestii, adică, na, cuțite nu mai zic, nu le mai pun pe alea, skin-urile le calcul la sfârșit, o sumă, anul trecut au fost, nu știu, $7.000, $8.000. Anul ăsta oricum o să fie, o să dăm skin-uri în total pe canal, am resemnat cu Hellcase, o să dăm skin-uri în total de vreo, cred că până la vreo $15.000, lejer. Adică cam $1.000 o să fie giveaway în fiecare lună skin-uri. Pentru membri, pentru abonați, pentru na, vedem cum le împărțim, dar o să fie. Extra vreau să vină mâine comanda de la Fusion sau vine luni? Bă, dacă ai o petrecere în weekend, nu știu ce să zic. Vezi că dacă dai comandă, îți vine prima dată pe mail când îți intră coletul în țară la poștă și dă poșta benzi notificare. Și de când îți intră aia după mai primești notificarea a doua zi de la curier și de obicei cam a treia zi vine. Depinde de din ce, de unde, dacă dai din depozit extern la footshop, durează mai mult. Și eu mai fac câte ori așa, îmi dau câte o comandă și mă rog să-mi vină până la un eveniment și că mi-au un tricou sau ceva și vreau să-l port acolo, dar de multe ori n-aș la timp. 3 zile cam așa durează comanda, că vine din Cehia. Nu-mi place runda asta, nu-mi place deloc runda asta. Îi bagă meci pe Big. Dar hai că poate nu-i bagă meci. Next e destul de departe, uite, avea s-a plantat în bază. Dar nade-urile astea în bază, talent. Bune nade-urile astea. Bun. Bun, Fasher, bun. Mai avea gloanțe aici. Bun. Nu cred că se mai așteaptă așa târziu să fie la Nexa. His struggles continue, and now regali has been called on to clutch. A missed chance with the Desert Eagle. Big, due to OG. What was done to them? Poate doar să-l omoară pe ăsta să fugă, dar era greu. Vai, ce rundă proastă. Te-ai nu, România. Deci nu mi-apare butonul de membru. Dacă ești pe iOS, nu-ți apare, trebuie să intri tu pe browser cum ar veni, să scrii, să pui browserul în desktop mod, să intri acolo să-ți apară butonul, știi? Dacă intri pe orice browser folosești tu și gen dai opțiunea de desktop mod, indiferent de browser, și atunci o să apară butonul de join, dar din aplicație n-apare decât pe Android. Exercițiile de la Big, da, n-are o miș foarte bună acum. Bine, au avut și cine. Da, mă, regali, vezi că e important entry-ul ăsta aici după runda aia pierdută la Eco. Dar uite ce bani au ăștia acum după runda aia, bă, uite ce bani. Aolo! Mamă, uite câți bani au după runda aia proastă. Cum și pe aia de rundă. Bun. Keto comfortable here. Yeah, well, you know, that's the opt-down, right? So they're not worried about it. E anunțat oficial? Păi deja l-a anunțat, mă, sau e doar știre? They're not worried about it on a ramp. So he's kind of holding out in the open, but he's kind of free to do that. E oficial. Ha, dar stai mă că știrea de la început era oficială sau s-au modificat știrea? Că parcă nu era, mă, că eu am pus pe story că era set to. Let's go Keto. He's putting in work. E sources. Ok, sources și după s-a modificat în oficial. Ok. Că pusesem eu pe story, dar gen era set to sign cum ar veni, adică na. I mean, that A site's looking understaffed at the moment. We could get a Crimbo Fasher fight if Fasher goes too far, but he doesn't have a reason to leave Palace. So as long as he sits comfortably in there, no issue. It doesn't even look like Big are going to try to force the issue either. So 13 to OG.
feel like tabs's more frustrated than comfortable today. Ce e oficial? E anunțat, da, s-a anunțat. Forță, mă, ce ai? Forță rău de tot. O stăm și noi acum la pauză un tweet pentru adamS. Crezi că să unească vreodată toți românii din top sau să facă românească? Bă, trebuie să fie mulți, mă, ca să se întâmple chestia asta la un moment dat, știi? Trebuie să fie mulți, dar eu m-aș mulțumi și cu un cor de români. Și doi, bă, frate, cum era la Sprout, ești de bun. Și doi, e bine, gen. Nu știu, mi se pare că românii când se întâlnesc între așa devin prea cocalare, așa, nu știu cum să explic. Nu dacă trebuie potrivit. Mai bine așa câte unul pe fiecare echipă, să fure meserie fiecare de la fiecare și dacă la un moment dat ori deveni toți serioși, gen full serioși, o să ajungă toți împreună, o să fie bine. Da, dă seama, fiecare o să știe chestii juste pe juste. Dar acum la CS2 ar trebui fiecare să fie la echipa asta bună, ca să nu ca să învețe, că îți dai seama, la început toată lumea o să facă grind, să învețe jocul, știi, gen exploit-uri, chestii, detalii, na, la joc. Și trebuie să fie toți la mai multe echipe ca să știe toți de la început toate justele cum ar veni. Pe la Aleta Scoc nu sunt doi, nu mai sunt doi. Sau nu mai joacă la Aleta Scoc. La EM Colo doar la meciurile cu român. Bă, frate, ne uităm la multe meciuri, adică să fie ca la major și la major la jucat din Haida, asta nu înseamnă că ne-am uitat la alte meciuri, să ne uităm la toate meciurile pe care le prindem, dar mostly de seama să prioritizăm meciurile cu românii, adică meciurile în care se joace OG, Game of Legion și Navi. Asta să fie meciuri. Încă mi se pare ciudat să zic meciurile în care joacă români Navi. Pare foarte ciudat. Și nu 100% nu sunt singurul care are vibe-ul ăsta. Foarte ciudat, să, nu știu, nu mă pot obișnui încă. Nu, efectiv nu mă pot obișnui. Și regali la OG mi se pare un pic ciudat. Că aveam impresia că e full, că zic stand-in, se întoarce Dexter ăla și aici mi se pare un pic ciudat. Da. Asta este, trebuie să ne obișnim, nu? Well, connector smoked, they'll throw one more down into underpass, flash, and a frag from the CTs. Mă, ce să zic, Mache, echipa aia aș vedea-o cu, în locul lui FNK, aș vedea-o cu Volt. TBH. Și chiar n-ar fi echipa, dar... Nu, păi, e de vreme, mă, e de vreme, e de vreme, e de vreme. E de vreme. Problema noastră, în momentul de față, la tot ce ar încerca o super echipă, ar fi că nu avem un igl dedicat bun. Nu avem un igl dedicat bun, adică ei ar putea să facă igl, dar cu siguranță n-ar trebui să facă igl, adică trebuie să-și facă jocul și talentul. În orice echipă nu e momentan în punctul ăla și atunci, na. Da, vezi că și bat în 4 oameni nici de un pe Big. Ar putea să-i bată chiar și pe overpass. Îi bat în 4 oameni pe Big, uitați-vă la Big. Mamă, bine rău cu stacul ăsta la B. Ce faceți, mă, OG? Îi bateți în 4 pe Big. Big clan. Exploiter nenorociți Big ăștia, au stricat un major cu săritura aia mizerabilă de pe infernă. Ce timing! Bun. It's the CTs with the man advantage. That flank is coming in. Fasher getting closer. Regali. Ce bine l-a ținut Crimbo ăsta, bă! Bun, îl știu și pe ăsta al doilea. And the timing. Montu's had a great game. Can he post a clutch to keep Big within one? He knows about Fasher, has lost track of Keto. And that back market door is under question. Montu feeling small, just wants to keep himself down. Fasher starts to get aggressive. Bun, perfect. Mamă, ce bine să băga Keto fix când am mișcat ținta, bravo. Hai că-i bate și în 4 oameni, nu-i nevoie de nexa. Intră și el pe overpass. Se pare că e așa și o meci când auzi românul la Navi. Jur că mi se pare că e și o meci, fără mișto. Ime poate fi ca Blame un an, doi, poate cu steroizi. Fără e greu. Crimbo's flash before he came off of Cat. And that was one chance for them to have some kind of split, but other than that, it was just 4 players. Hai cu niște like-uri, băieți, acolo mici. Hai cu niște like-uri, 1500 de like-uri, 1600. Haide. Hai că trebuie să trag un pic de voi acum la început, că după ce futuroi și-o de tot. Really good rotations, really good comms here. Chat, am uitat să vă zic, am păcăit mâine nu pot să zic bilete la meci, dar o să văd meciul de la stadion, dar nu o să-l văd în tribune, nu știu cum să vă zic, o să vedeți, o să fac un TikTok. Nu cred că a mai făcut nimeni genul ăsta de TikTok, nu zic ca să mă laud sau ceva, că e o oportunitate la care m-aș fi niciodată. Dar a venit așa, din senin rău de tot, de la un mail a pornit totul, dar o să vedeți, mine o să vă arăt niște chestii interesante. Nu lojă, nu o să fiu în stadion, nu o să fiu efectiv în stadion. Nu o să fiu în stadion, dar o să fiu la stadion, o să vedeți, e foarte ciudat. O să fac mâine, o să fac un TikTok și cred că vreau să fac la modul să fie și real. Principiul ăsta, că mi se pare interesant. Ends up being fantastic. We've got 3 T round wins.
from big. That's it. Salut, scuze, doar ce am pus live-ul de ce joacă OG în 4. Mă, frate, nu mai fi așa de rău. Bă, spune ceva despre echipa asta, faptul că e bat în 4 pe big. Bă, frate, spune ceva. Ai păcăliste nici la Dinamo? Bă, frate, o să vedeți mâine, doar să... Nu știu dacă, adică o să postez și pe Instagram, cred că un sneak peek ceva o așa, dar o să fac oricum, o să fac un fel de vlog de la cu telefonul, să zic așa. Să fie un reel de ăsta pe care o să-l postez peste tot, chiar mi se pare o experiență tare. We get a showing from all three of those riflers. It is indeed Fiku, Fasher, and Keto putting in the work, proving their value, keeping big at bay. We were hoping that regali would just get maybe 1 or 2 on a good day, but for everybody to take a step forward in form, this is what OG needed to win. They didn't sign some big star. They didn't splash the cash. Trying to make a project. Mansu hanging on for dear life. They're going to keep charging him down, and he'll survive that. So he has earned his AK, got up to 25 N-am văzut exact banii la OG, nu știu dacă a fost neapărat bine hunt-ul ăsta, cu siguranță era bine că l omorau, dar... And, well, Mansu's AK will also be the biggest gun in the round, it looks like. I mean, they'll put together all their funds and still make out with a pretty good buy. They're just missing 1 AK. 3 arme pierdute, nu știu ce să zic, dacă pierd asta OG nu e așa bine. Poate nu era așa bine că îl vânau, dar mă rog. Unlucky chap. No, never mind. Trying to fight to the top of the scoreboard. Let's go, OG! Mamă, chiar că nu iese lui băiatul ăla să facă regali peste. Am glumit. Deci că trebuie să facă peste 8,5, parcă s-a peste 9,5. Cum era mă pariul ăla de la pus băiatul la pe chat? Deci dacă era peste 19,5 și a pariat băiatul ăla și n-a făcut regali frag doar pentru că i-a dat lui la leg în conector, peste 18,5, lejer atunci, e ieșit acum. A avut ghinion oricum, că avea toate șansele. Nevermind, are 20, orice ar fi, ieșea, orice ar fi. De la 7 la 16, 11, ce ai mai au bătut 4 oameni, nici de bun, are 6 cu 17 Nexa. Let's go, OG! Hai cum pregătim să fac reclama asta de 18 secunde, ca după să ne băgăm repede la opening, da? Deci vă bag reclama de 18 secunde după ce termină runda asta. După mă loghez pe un cont, facem opening acum în pauza meciului, bine? 15 minute, cât e pauza între hărți până la următoarea hartă overpass, facem un opening. Bine? 1 from Montu. 4 to go. Let's go. You know the price of that capsule? No, wait. He's gonna creep out into regali. Hehe, ofengălu. Easy. On Mirage for OG. It is indeed Fasher to top. Am vorbit de afaceri. Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Două secunde chat să iau alea să mă loghez pe Steam. 20 de fraguri plus, da. Tai așa un pic. Tai că rămăsesem logat la Cox pe Steam. A deschis Cox de toți banii ieri, nu i-a mai dat nimic. Ba la moc direct. Bun, stați așa să mă loghez aici. Am mers, gata, să-mi dai accept, bro. Pe cont, să-mi dai accept pe cont, te rog. Bine, am putea să stăm pe scena asta ca să ne vedem un pic mai mare, gata. Hai, boi, să plece aici un opening scurt până la următorul. Te pup, Cosmin Valentin, mersi frumos de membru, bine ai revenit. Bă, cea, dacă depășim 10 membri, repet, dublăm iar valoarea și vă dăm giveaway, da, la membri. Hai să intrăm aici. Cum ar fi să intru la băiatul să apucăm să văd care CS2, ești nebun. Mie mi se pare că și regali la OG. Nu înțeleg ce scrie acolo, Andu. .31 vei, ești nebun, highest impact. Știi că a făcut fașul ăsta un frag mai mult, dar impact mai mare pentru regali. Vezi că bine rău de tot, ești nebun. Bine rău de tot, până acum un eveniment. Ok. 1-0-2. Au pierdut un meci ăsta aici, uite. I-au bătut rău de tot de 2.
Ceea ce cumpărăm de pe market? Luăm niște fracture case-uri de început? IME better, dar nu putem să-l comparăm pe regali cu IME pentru că în primul rând nu joacă același, cum îi zice, nu joacă același zi. Da, mă, sunt prost rău de tot. Același poziții, frate. Nu joacă același poziții. 134 tank, da. Nu joacă același poziții, cum poți să compari? Ca și cum ai compara un mijlocaș și cu un atacant sau efectiv total alte poziții. Iar a dublezi membrii azi, trebuie să depășim membrii să fie măcar 10 membri, frate. De la 10 membri în sus facem chestia asta. De la 10 membri în sus. Am avea 17 încă 3 cutii, 18, gata, 20. Gata, acum 20. Hai să vedem dacă dă ceva în pauza asta mică. Merge oare un DSLR web, ca webcam capture car? Pe asta am și eu, bro. DSLR am. Nu vezi ce focus am? Uite și tu. Ia uite focusul acum, uite cum mă văd eu pe spate. DSLR e, că dacă nu e DSLR n-ai ce să faci. Adică webcam-urile se văd bine, dar trebuie să ai lumină foarte puternică și na, te limitează destul de mult. Sănătate, mulțumesc. Te limitează destul de mult, adică nu e chiar așa. Mai bun decât Spotify site-ul ăsta de muzică? Nu, dar ăsta nu e, el plătesc pentru că nu are copyright, nu dă copyright și poți să monetizezi live-urile cum ar veni. Mă rog, oricum n-am reclame pe ele, dar abia aștept să vină perioada în care să pot să nu mai demonetizez live. Ce zici, mă, Twin? Ce faci, cum ești? E bine acum în Anglia pe vară, pe răcorică pe alea când sunt 41 de grade în România. De ce nu faci opening-uri pe contul? Scuze dacă tu mai freca multă lume cu întrebare. Păi, opening-urile costă bani, nu bag de fiecare dată bani pe contul meu și alți oameni bagă pe conturile lor și atunci de ce să nu deschid la ei pe cont? Asta nu e ok pentru poze mai mult, filmează mai ok decât cameră digitală. Logic, mă, mai bine orice decât o cameră, decât un webcam clasic e mai bun orice cameră. Orice cameră, indiferent cât de... Depinde de obiectiv, depinde de mai multe chestii, adică... Ștergi sondajul? Da, aveți dreptate. Hai ștergi sondajul. Ai văzut că simplele de 7 ani la Navi? Da, mă, da, ce e? Se pare cum e incredibil că eu l-am prins și perioada aia de la Liquid, când primea bully de la fricazoici. Mi se pare atât de mult chestia aia, e ireal. Cât de mult a trecut timpul. Care e răcărică că e o căldură de mori. Hai, mă, Andreea, că n-are cum să fie așa. Nu mă la pe mine că e căldură în Anglia. Câte grade stă acolo? Ești de muncă? Azi e o zi răcoroasă în București și sunt 32 de grade la ora 8 seara. Mai lăsați-mă, că nu e chiar așa, auzi, că e... A, uite-mă, că e deja gata clipul, ce aveți? Dimineața a fost 8 grade. 8 grade n-am mai văzut în primăvară aici, de bun ce ai. Stați să vezi val de căldură ce vine acum. Cum se numește melodia asta? I'm fine flying. Nu știu dacă cred că le găsiți și pe YouTube melodiile și așa, dar ideea e că trebuie să plătesc abonament, că dacă nu plătesc abonament îmi demonetizează live-ul cum ar veni. Ne plouă tot în Anglia. Mamă, câtă lume din Anglia aici pe chat, 21 de grade. Ce mai paradis 21 de grade? 20 în Londra, 21. Mă, terminați-vă că 32 în București, că n-aveți idee. Vezi că vara chiar e talent. Te invit în Anglia la 30 de grade și ești în cuptor. De ce? Că e o umiditate mare? Păi da, mă, dar nu ești obișnuit cu umiditatea, dar umiditatea aia mi se pare că te ajută să treci peste temperaturile astea. Gândește că eu în America stăteam la 40 de grade pe umiditate și se simțea altfel față de 30 de grade când e mai uscat așa aerul. Te arde mai tare parcă soarele când nu e umiditatea așa de mare.
16 Dublin, 17 Germania. Cineva, Germania, Hamburg? Sunt mulți mă din afară, ce ai? Sunt multe persoane care sunt din afară. Te lasă fără respirație, la început până te obișnuiești, ești nebun, dar după ce te obișnuiești... Bă frate, repet, v-am zis, eu stăteam pe plajă și stăteam și ziua și așa pe 42-43 de grade și de astea gen... Când am fost salvamar în America, în România la 36 de grade te topești pe stradă, ce ai? Mie mereu, adică și mie mi s-a părut sufocant la început, dar după ce m-am obișnuit mi-am dat seama că de fapt comunitatea aia înduram temperaturi mult mai mari. Că poate era de la briză, dar nu știu ce să zic. Era cald rău de tot. Ai fost salvat în America, da mă, da. Iar vă arăt poza aia să râdeți de mine. Mai avem 6 minute. Am 10 ani, ok, și nu te obișnuiești? Bă, frate, eu m-am obișnuit după, adică la modul mi se părea super ciudat. Când am ajuns în New York, de exemplu, după ce am stat acolo pe o unitate, mi s-a părut super ciudat. Da, mă, uite, salvamar, ia uite, hai. Dați-o la poza asta și râdeți și acum hai să continuăm opening-ul. Pare cea mai amuzantă poză de pe internet asta, mereu râde lumea de aici. Bun. Înțeleg ce, eram salvamar cinstit, nu furam, nu dădeam în cap. Prisma 2. Am un ruby ceva ca lumea. Frumos cover-ul de la nou film Barbie. Este mă că acolo era și asfalt încins acolo. Ce e? Crezi că era doar plajă sau ce? Haide mă. Încă 2. Oricum pot să iau de acum 20 de chei. Mai trebuie să vină niște cutii, dar o să vină. Te schimbă mașina pe Audi, nu? De ce? Ai văzut poza asta pe Instagram sau ce? Nu, asta e mașina asta, încă am mașina asta. Poate în toamnă să vedem. Poate în toamnă mă gândesc să schimb, dar momentan nu... Ai văzut poza asta sau ce? Nu, poza asta am avut mașina asta o săptămână și mi-a făcut Liviu o poză cu ea și mi s-a părut marfă poza. Și toată lumea a zis, stăpâne sănătos, să darea, dar... Efectiv era... Adică era mașină gen... Am avut-o de vineri până luni, adică, na. S-a lansat cum ar veni modelul ăla pe stream la mine. A fost și de asta o premieră, cum ar veni în Europa, nu știu. Așa zicea ei, poate m-am mințit, habar n-am la momentul respectiv. Părea că așa e. Și după, la vreo săptămână, 2, după ce au filmat mai multe persoane cu mașina, mi-au dat o săptămână. Nici, ce cred de păcat. A mea știa cine mă urmărește, știa că n-a fost creată mașina mea. Bine, sunt mulți care mă întreabă, n-ai aveai mă seria patrola? Zic, bă, am pus o poză pe Instagram, zic că e mașina mea. Adică dacă mi-aș lua o mașină și aș pune, a zice noua mea mașină. Sau eu cu noua mea mașină, sau ce părere aveți despre noua mea mașină, dar... Ia-ți următorul model, dar 4 nu-mi place interiorul la el. Mi se pare că e interiorul ăla de la A5 care se găsea în 2000... E același model de interior din 2016. Adică nu s-a schimbat nimic și de aia nu mi se pare următorul model de A4... Afară arată șmeche, dar în interior mi se pare că nu e așa de... Vezi pe Jaxy cu Lambo? Hai că Lambo. Nu știu, vedem, mă. O să vedem. Nu vă mai zic oricum nimic de mașini de alea, nu vreau ca să fie surpriză, nu mai vreau să am discuția asta. După ce o să-mi iau, o să vedeți de ce mi-am luat. Ce mi-am luat. O să vedeți cum o să arate Duster-ul nou. Și mașini ți-ar putea să ții, dacă aș avea bani limitați, aud de rău. Mi se pare că e așa dream car-ul ăla din FS. Da, nu cred că mi-ar plăcea cu adevărat, că probabil e o mașină destul de rigidă și la ce gropi sunt aici. Ehe. Faci loc cum scos de Astro din reprezentanță? Păi am făcut tata când l-a din reprezentanță, așa, avea 6 km, nu știu.
Frate, Julian, Teza nu-mi plac mașini electrice, îmi dau anxietate de asta dubioasă rău de tot. Bă, vă mulțumesc frumos pentru sfaturi, băieți, dar o să-mi iau o mașină care gen consider eu că e cea mai potrivită și gen, deși apreciez sfaturile voastre, consider că nu, adică consider că eu cred că știu cel mai bine ce ar trebui să-mi iau, adică dacă îmi trebuie o mașină de familie sau o mașină de sport sau ceva sau de-astea, sau adică la modul eu înțeleg, fiecare are părerea lui și fiecare spune din punctul lui de vedere ce și-ar dori el atunci la momentul respectiv, dar... Na. Merge de Astro Vio, e Dacia, ești nebun, nu se strică niciodată, n-a avut nicio problemă, mă rog. E Dacia totuși, trebuie să-i mai pune niște silicon pe bord pe acolo, că îi băreau chestiile, deși era nouă mașina, dar după ce a adus o reprezentanță nu mai are problemă cu ea, chiar e tank. A început? De ce minți, mă, frate, mă? Ia-ți nu la CLANUL JAXY, e frumos mașina la TV, da, e frumos în ăștia. Mai ai 2 minute. Ți-ai luat seara? Bă, frate, câte sfaturi văd acolo pe chat. Vorbeți efectiv, zici că voi trăiți viața pe care o trăiesc, ești nebun și voi știți cel mai ce știți cel mai bine sau ce planuri am de viitor sau ceva. Toată lumea, ia-ți de aia sau ia-ți de aia că trebuie să faci aia. Bă, frate, fiecare om trebuie să facă ceea ce își dorește cu adevărat. Nu trebuie să facă că dacă mai mulți oameni fac un lucru, nu înseamnă că și eu trebuie să fac lucrul ăla neapărat. Gen, poate mi-au, ești nebun, motocicletă și mă duc la curse. Adică, legit, fiecare și ce consideră cel mai bine. O dubă, da, mi se pare o alegere bună, ești nebun. Hai, față de pasace, ce am? Față de șaran cu 7 pucăiți. N-aș lua trotinetă electrică, sincer, dar... Mai sunt câini pe aici pe stradă, deci n-aș vrea să mă întrec cu ei. Bă, chat, mai avem niște bani pe contul ăsta, mai avem de încă o serie de asta de... Fix de o serie de asta de cutii, cred că mai luăm niște fracture case cu de-alea, doar că mai e un minut la meci și nu vreau să mă apuc, mai sunt 30 secunde de fapt. Deschidem următoarele cutii la următoarea pauză, bine? Hai să ne mutăm pe scena asta, ia. Tank. Un tir, vezi că tirul e scump rău de tot ce ai. Deschide revolver case ca cel mai bun roi, dar e scump o cutie, am trebuie o cutie care să coste sub 50 de cenți ca să pot să mai cumpăr 20. Sau mă rog, aș putea să iau revolver. So for a battle where the Vitality rematch is on the line, we've got big down a map, folks. That's right. You may have come in here. Oricum o să fie surpriză, gen la ce mașină m-am hotărât să-mi iau, nu o să fie surpriză pentru toată lumea. Dar vedem, nu știu, poate dacă... Adică eu mă gândesc că în septembrie trebuie să fie perioada asta mai liberă, așa, nu prea sunt chestii, dar dacă o să fie evenimente sau chestii, probabil o să amân, adică nu e arde ceva, adică mașina pe care o am are cutie automată, scaune încălzite, e perfectă, ești nebun. E perfectă. So fight on, brothers. Big, come together around your new opera of Montu and figure it out, whatever it is you need to take this. Bă? Astralis won that game earlier today. They smashed out Complexity. Smashed them. Not only that, but it seemed like Vitality were definitely going to Bă, be ce s-a able to întâmplat, win mă? their overpass match. Was that also versus Astralis? Who was that? Dar n-am apăsat pe nimic! Mi s-a schimbat sursa audio! Îmi fură grecul ăla din calculator, mă jur! Yes, they did. Bă, nu se mai auzea pentru că mi-a schimbat... Zi, mi-a schimbat sursa audio! What? I won't jinx it. Let's see what happens. All right. Okito's brought all of Big's secrets with him. That's true. Tabsin's gonna peek out and catch Regali in the water, who was a little preoccupied with watching the door that never opened.
Got the graffiti push coming through from OG. 3v3. One up in heaven, still smoked out, but that smoke now fades. Fashion wants to come through, but now it's his chance to do anything, and his teammates are all dead. It is Crimbo in order to put up a multi-kill towards graffiti and get pistol in Big's back pocket. Am fost scuze că am speriat, nu e o cinște, am fost un bug ceva. Crimbo. I expected better things from him on map 1. Yeah. Yeah, poate am apăsat eu pe ceva, dar o combinație de taste cu codul, dar nu cred. Yeah. Ai schimbat și numele în Tesla? Hai, faceți bully, mă. Căgășarilor. I was feeling like there was a lot of awkwardness out of him in a lot of the rounds of Mirage. I feel like the creativity wasn't there. He's doing some of the regular am intrat eu să bag bani și ți-a auzat la tine, ieși să mai bag 50. He got some kills, you know, but if I had to be honest, I was... I think if I asked him, he'd say, yeah, I wasn't feeling it. Sure. Gata, am drogat pe pod. Poți să intru înapoi singur, să știi că am salvat alea. Deci poți să intru înapoi singur, trebuie să mai dai tu aprobare. Ca idee. Continuăm, bă, dacă se termină 2-0 aici și bat OG, ne băgăm să jucăm meci la clan, bine? Dacă nu, dacă pierd OG, o să intru înainte, duminică, înainte de meciul Lunavi și ne jucăm înainte de meciul Lunavi, bine? Ce mașină e acum? 1.4 din 2013, e tank. You know, they found cobblestone files. They went digging. The data miners. Oh. Just saying. Scout shots down long from sight. That is a very stacked bomb site for the record. Un tag mic, aici era tank. Put their pieces. Okay, Timmy. Put their pieces in place. Process will push. Double kill off the Mac 10. Fasher, that's a Galil to be had. Sunt destul de low, mă, poate să eu mare Fasher pe toți. He's got the armor. They're trying to press him, but there's a little gap between the two peaks of Big, and now Fasher has managed to take another one down with. This has been the most important CT smoke of the new generation of Counter-Strike players. Just the front sight smoke. It slows teams down so much. It's so hard to deal with. It makes your truck angle hard against the wall so much stronger. Bun. Now the CTs are set up to stop them. There's almost no time to plant. They have to dive this, and Nexa has to dive them. Oh, he gets the scout, but the planter comes up. Oh, doesn't stop him. It's OG with the force buy win. 2 kills from Fasher up in bathrooms. 2 kills for Nexa in the clutch. Not gonna lie. You tell me if this is smart or dumb. I would have jumped across, shooting at the default guy, and went for long. Da, mersi. Un cara cum Nexa, he's back, man. Sure. Yeah, I would have tried to skip this angle, but... Mi-e un pic foame, asta e problema. Sad German noises. I was walking out to get a snack out in between games, and Vladi was walking behind Montu and goes, Montu, you want some snacks? Nu mai joacă Navi? Duminică la, mă rog, în jur de 7, așa, bro. Poate să fie cum, uite, cum a fost azi, să înceapă la 6:30, sau dacă, na, poate să înceapă între 6:30 și 8 meciuri, depinde de meciul de dinainte. Depinde de meciul de dinainte, știi? Cine câștigă de aici, joacă înainte, știi? Deci dacă joacă și se joace cu Vitality, deci o să fie meci greu și pentru OG și pentru Big. Nu. 2 scout kills coming out of Montu. Oh my god. Is that the round? He's fueled up. It's not the round though. It's not the round. This is a good fine position for Keto to be in. He can multi from here. You know what? I'm going to say it. He's going to multi from here. Ce mult mă că amândoi 100 viață și arma aia din lung. Dacă te dea de mantul ăla să-l omoare și pe următorul. They're trying to bait him into pushing. Sin came back. Îl știu aici, de ce nu-i dă la flash? O să facă double pick aici. Bravo, băi, Kito! Bun. Era o rundă frumoasă și mai ușoară dacă nu-și dădea mantul shot-urile cu V. Vreți iar să pun steagul, mă, la regali acolo, că văd că toată lumea întreabă dacă ce am un român. Mantul ăsta nu era din UK, nu. Of course, if Keto died, a whole different story, but it's telling to say that. You know, Montu hits 2 scout shots like that are insane, and you're still not super advantaged here on T side. It's a hard map. Nu m-am bătut la căști, nu?
Vedeți? Trebuie să le încarc ca lumea, dar... One gets ahead of them all low. Damn, you said it in European. I did, yeah, on purpose. It's weird that they say it that way. Is it? I mean, we're the ones using slang. They're just using the first half. Well, I guess both slang, but we're adding the letter. Bine, într-adevăr n-are să punem nume, că am pus în titlu, La Navi nu mai pun pe Mihai în titlu, că n-a fost atunci cu Major și mă gândesc că toată lumea îl știe, dar la regali am pus în titlu, eu zic că e suficient, adică totuși să nu fie prea ușor după. Adică... Okay. Oh, wow. Easy clear. Poor Crimbo. Mamă, vezi că părea că am umflat așa un pic de florile alea. See ya. M4's Hai și pe ăsta? Și pe ăsta și îi dai în 4 luni nexa și ți AVP regali, hai. Aia zic. We go back to Mirage. It happened once to them. A time that Big flooded out from Palace and got up into Keto's face on ticket. But it happened twice to Big. OG were the kings of the eco rounds. At least on map 1. Deschide că nu mai am răbdare, vinerea ce vine, mai bag 150, bine băiatul, mă. Deschide. Nothing cost $1 in Denmark. That's just Hai, în prima rundă asta și e bine rău de tot. Runda asta și e bine rău de tot. Am undeva la 100 de cutii, vrei să faci opening? Bă, mă interesează să ai bani în cont, bro, nu opening, că nu sunt Mr. B să intru la voi pe cont să vă deschid eu cutiile. Dacă aveți bani pe cont, intru, clar. Fac opening după meci, dar... Ai văzut de adamS la MOVISTAR? Da, l-am știut, am vorbit, da. Transfer foarte bun. Excuse me, talking to him, he was explaining how he was now done school and playing full time, and just crazy to think that he is now involved in the circuit, trying to qualify for that same event 12 months later. Yeah, that's pretty sweet. Felt at the time, I thought he was going to Liquid to replace OC at one point. I really did. You know, I think anything was possible. I just want to know what didn't happen. You know what I mean? Yeah. There's so much stuff that didn't happen in that off season, and we heard some of it. Man, but to think the amount of offers and deals and counters and things that fell through, that's maybe even more interesting than what actually happened. No, I heard a rumor today that there's a e Keto al treilea, na, acolo, nu prea e bine. Jersey. That's not right. O luat info, hai, du-te Keto, Keto, ce faci Keto, du-te be! Nu, mă. Bun. E bine s-a mișcat aici cu flash. Yeah, the setup is a little weird actually. He was alone. Yeah, had some support from Graffiti. Keto duking it out from heaven, trying to keep them at bay, but now they've already been able to extend out further forward through the site, and this bomb site belongs to Big. Short does not. That's Nexa on a little reach, but sees nothing for now. Big have some post-plant positions. OG have no nades. They might not need them though, we'll see. It's gonna have to be a headshot from Keto or Nexa. There it is. That kicks it off. Activates the peak from Rambat. Mamă, și bine că s-a bătut Keto ăsta acum. And it starts to fall like dominoes. Taps and swaps and clutches. 2 kills from inside of the site. Big with their second. Nicely handled. De ce zicea coachul de la MOVISTAR că vrea pe adamS să nu cu oricărui alt jucător și îl face de important? Băi, e un jucător foarte bun adamS. Adică, o să vedeți, mie mi se pare că e un jucător care are un potențial foarte mare. Decizii bune și comunicare bună, pana mea, se pare un jucător bun. Nu s-a vorbit atât de mult de la Nexus că erau vreo 2-3 jucători care erau acolo la rating și Modo și adamS, dar... One player pushed off of short already. Vedem în cealaltă să mai câștige Navi să califice 1. Unul care cel mai probabil să fie cu G2. Dacă o redu ori dai, dacă bat se califică, dacă nu se califică la un turneu mai slab cum ar veni și trebuie să se califice de acolo mai departe, mai greu un pic. You still have like an interesting spot, but it gets a whole lot scarier when they know the op's down. Can't be in heaven, can't be holding off of short. You can take all kinds of new risks. And they can also use it against you the post plant. Or carry it forward and give it to Montu. Oh, it's not coming. They assembled it so fast. Not rewarded. German engineering. Yeah, is it that good? With a Polish guy on top.
Bun. Regali kills Tabson. Oh, dude. Fasher's position's gonna catch him now. Forgetting about this. I mean, I would go fast here. With, Ăștia au cedat o armă doar ca să... Oh my god, what? Well done, dude. Yo, Crimbo's ice cold. That's my bad. You know, I said I would go fast here. Crimbo got the chain on. Nu cred, mă, Cerida aici. Cerida au făcut ce... Mamă, ce antistrater nenorocit sunt big, ăștia incredibil așa ceva. Mamă, îl ținea mantul ăla pe regali, acum mi se pare incredibil gen oamenii știu tot ce fac OG. Full antistrat, incredibil. Was it ambulance? I think so. Oh. Or Krankenwagen? L-a ținut ăla în bază, după l-a ținut ăla în under. Ăla ținea pe ăla la B. Yeah. That was a car with machine and... Oh, talent shot-ul ăsta! We spun out. Crazy, Prostus, but okay. l-a omorât pe Prostus. Regali. Low health. Mamă, vezi că a tras aici, era cât pe ce să-l omoare. 2 full health CTs, 1 on this 5-7. Why does Crimbo have this deagle out? I don't know. Where'd Crimbo's gun go? What's Crim... Where... They're just coming up the stairs behind him. He still doesn't have a gun. Nexus slowed down though, so the flank's not that fast. If Fiku could just win with 1 kill. That's it right there. Drops bomb. Yeah. Crimbo's 10 HP and has lost the weapon. Where the hell did his gun go? Picks up bomb and dies out. It is OG 4-2. fragul regalinul, in the water. It did so much for him that round. What happened? Foarte important. Where'd the gun go? De fapt, fragul care a câștigat runda. Chit că a murit după. Crimbo talk to us. O să fie fostul că expira lui regali de la Fnatic Academy, dar chiar. Good Nice shot from Regali to notice. start it. Good hold from Crimbo, catching the flank as Fasher looked to really maximize the moment. But at the end of the day, it is big back to pistols. Crimbo's preference, apparently. Very odd. Don't get lost in the sauce now, boys. Ecos are always possible on A. What you need is for the CTs to give up too much space, and you find those gaps. Oh. And then you hit the A site. Fasher's here on the stairs. People are watching him, but he finds the perfect time. Yeah. E And bine că nu doesn't s-a bătut overdo acolo. it. Putea să moară. Peeking around the side of bathrooms, whole bunch of bodies. Big Big old pack of players. Crimbo's got that Desert Eagle still. They're calling for rotational support because of that death. Molly left side bath. They're coming through it. Yeah. Forces them out. Fasher able to clean that one up Bun. and ready for the second peak. Nicely done from Hai, Fasher. Fasher, că e I like păcălele this ai round cu from Fasher, în for continuu. I mean, his enemies are Se weakened. bai prostau, pe pana nu a rămas doar 2 în viață. But still, that top con peak. Dar nu e așa rău, crede-mă. E bine, e un început bun. Ar putea să-i bată 2-0 OG pe Big. Mamă, dar dau cu vitality mică greu, dar oricum. Să bată pe de-astea gen Big. Let's go. Fasher critic, personally. You know, he Not a fascist? Hai cu 2000 de like-uri chat? Putem, am 1700. Putem oare? Not on weekdays. And man, nice to see him kind of finding his groove this evening across both maps. Don't do this to yourselves, Big. Don't implode like a submersible. Boost into the short water. We've got one in there. Nice flash. Beautiful. Oh, actually, it's never mind. Ți-a dat prostul ăsta. Bun. Still a chance for Nexa to bring it back. Flash work. Are they running through still? They are. Yep. Dropping bomb. They're too spread out. They're too spread. Let's go, OG. Morți, Big. Morți. Morți. Doar începutul a fost de atât. Morți. They were just accidentally spin out. Yeah. There's a team flash too. I thought that was just perfect timing catching the jump up, but on Luco. The attack is quite disjointed. Keto has to pee, or Crimbo. Keto is no longer on Big. Oh. The shot from Monty. It was like you said, though,
Wait, is that... Oh, sorry, I thought it was... Wait. Oh, Fasher was up top. I was like, I thought it was regali on an op there. He's actually off short, and he showed presence, so you know what? This might offer up a kill for regali if they didn't know who it was. There's that op shot in, but it's 36 damage. Thick cement down here. Crimbo tagged up a bit more, down to the half health. Lots of bodies on the B site for OG. Fiku's playing it very risky, but you know, they're not facing him. The only risky part is that they can swing from stairs as well as from beneath him. We'll see what happens. They're getting too close without the bomb right now. Crimbo is probably the one who has to go and take that back. Man, and they'll die off of long. Fasher looking for some support. Crimbo goes down as well, and now they're leagues away from the bomb. And there's nobody to go get it. Montu gets clipped by regali as he was just looking for a piece E of singur aici, să nu-i vine din dreapta. all you want, but you can't plant. You know what? They might as well just keep going though. 40 seconds. Bun unghiul ăsta. I mean, I guess at a certain point. Oh, nu. Bun, l-a omorât Ficus. And Nexa catching Sin. You're right. They could have just kept Let's going. go, OG. Atunci un pic chat că the bomb in that spot, so at least they'll come to you, but that one's weird because it's like 5v5 and they'll leave the bomb back. I just feel like things are deteriorating on big side. Fasher's looking good. Fasher actually, Link, I'm gonna check on his overpass, but playing on Fnatic, this is one map that they definitely played a lot. Okay. So this is, you know, we're an emergent map pool here for OG, so they're not even sure which are going to be their favorite maps just yet, but I think overpass might actually make sense. Asta Fasher from odată. OG. Nexa, previous history with OG. On overpass, no problems there. I would say it's definitely one of Fasher's better maps overall. He's putting in the work this evening. He did it back on Mirage as well. 1.29 rating from him. And you're still not a fascist. Again, only on weekends. Nice. Oh yeah, the Bă, point vezi about că regali. poate să bată 2-0 lejer la cum s-a început Cantar aici. Îți joace ce bine Big Row pe CT, 100%, dar poate nu le dau șansa cu rundă de pistoale cu alea, cu alea. Acum am înțelegeți când v-am zis că regali e carry la echipa asta? Sau? Are Nexa 11 cu 2? Yes? Ooh. Dink from the Tech 9. Regali's wounded. Still he's gonna drop the bomb, and then Keto is here to clean up everybody else. This is a solid OG defense. They're mopping him up. A plecat o comandă de... Nu. Nu. Nu i-am acceptat comanda de I would have clătite. painted this series as like a big 80-20. 80-20? I thought so. I mean, yeah, I'd be really like, did. I'd be pretty close. Era I'd probably be like 75, 70, Yeah. something like that. I really, you know, But it's like odds said, you know, 1.5. Și bei remantul ăsta, într-adevăr, un pic exit fragger, nu o să mint. And I think that's... I get it though. I get it for sure. No, I mean, I'll openly admit, like, I'm not blown away by the OG roster, you know, like with it all coming together, and I thought like there's no star potential, but if they all contribute, if everybody has good days. Yeah, now I hate to be a, you know, real negative about this, but this isn't a game that you can sort of measure that. That's also true. Yeah. You know what I mean? I mean, you could be happy about the result, but the real tests are like, these guys play Vitality tomorrow. So do Big, of course, but right. Brick by brick, of course, brick by brick. Yeah, you got a point. And at least for regali, consistency has been pretty damn good so far. Groups, I would say, is getting better at least. He's had at least one outstanding map per series, even if they lost, into now maybe a whole series where it's just straight up dominant control. Știi cumva ce să mănânc ca să mă îngrași, că am 14 ani cu 40 de kg. Cred că așa aveam și la 14 ani, bro. E că ai metabolismul ăla nenorocit, n-ai ce să faci. Gata, chat, sorry că n-am stat în câteva runde. Am dat comande clătite, că nu mai puteam. Era poftă rău, am mai mâncat ceva dulce de când eram mic copil. Exactly. And I suppose when we look back at OG's outing so far, bă, at this point, hai să sperăm la un 12-3, adică sunt 4-3 runda asta, 9-2. De ce 11-4? I crossed my wires. No, okay, yeah, they did on the 14th of July. And then they played versus G2. So
Sunt doi aici la B. Somebody of their own caliber. Not even Nu prea utilități la B aici, dar o gloanțe. Faci ăla se bagă pe lungul să verifice aur. Cred că vine și regali B, bă. And you know, in a totally Da, unexpected vine B. way. No, mamă. Cloud9 picking nuke versus phase or whatever. It's like 3v4 chance though, very truly well and alive. Regali, great chance to flex what he's got, but it's a one and done from him. We said good things from the Fasher CT side overpass, and that continues to reign true. Looking for his fourth on the round. It would put him 14-7, and it would close a 1v2 in process. Oh, 3 viață! Finish the kill. oh, and you make a play like that and a perfect read and you don't get the kill. Oh, 8 HP. That's all Process had left to live with. damn, that's tough. That's tough, but he's still, you know, you gotta love how confident he was about that, and he made it look like he was going for the short rotation with the flash, and even had a few bullets to work with, but Process won. That's what's important for Big. Nice 3 versus 4 in that round as well. Kept it simple. Walkout monster, trade train. Dacă e băiatul adevărat, hai să-l 11-4 repede. Hai să cine 2000 de like-uri chat, let's go. Cu 150, eu zic că putem. We saw OG pull back their T-half on Mirage and then run with that momentum in the second. Bă, nu pot să-mi dau seama gen care cum e la Big așa, adică nu i-am urmărit, cred că e mai urmărit doar cu Navi, dar n-am fost atent foarte bine la cine joacă bine de la Isus și pe statistici Crimbo pare cel mai mușcător, dar nu pot să zic că l-am urmărit foarte atent. Adică not just fluke rounds, but consistent routes to victory. Haide, mă. High multi-kill potential. Asta făceam și eu pe overpass. We'll see what Big comes swinging with here in round 12. 2 out into the short water already. We've got Fiku on an island. Oof, gets back. And Fasher again betrayed. Same situation. Process and 12 health. That was perfect molly. It's going to disassemble the boost. Frag goes a little too far. far. La mișto așa un pic. Risky business throwing Keto up here, but nobody's watching it. 3 players inside of short and no eyes for that potential boost. Gotta appreciate the perfect counter. And now they'll start to look off a short because they put a lot of players here. Here they are. Oh, talent mid round ăsta. They were trying to assemble a boost. So it's been counter tactic after counter tactic for OG. Vezi că talent ești nebun. Every single step of the way. Da, da, am văzut că adamS la MOVISTAR. Am pus pe story, băieți. E bine că v-ați uitat pe story. You boost, I boost. Am pus pe story acolo știrea. Mă bucur mult, ești nebun ce ai, mi se pare tank. Avem foarte mulți români la echipe de top 30 acum. Avem 4 români la echipe de top 30, dintre care, mă rog, OG nu sunt momentan, dar o să fie, o să vedeți. Și mă rog, avem teoretic 4 români la echipe care înainte de acum 3 luni erau top 20 toate. adamS are origini spaniole. Băi, e mutat în Spania de ceva timp, din ce știu. Cred că are și cetățenie, sincer, nu știu sigur. It's a facade. They will not try. Done. 9 for OG and another round where Big get 1 win, only to be shut down in the follow-up. Infinite Gold, bro, am eu, dar nu se mai fabrică din ce am înțeles. Se mai fabricau doar aia negri, Onyx, Infinite Onyx, cred ceva de genul. Am ăsta ochelari tocmai jos. I-aș lua ce să-i pun la ochi, că sunt un pic obosit după sala astăzi, dar sunt jos. Aș promovăr, nu. But again, it's not as if their players wouldn't know how to do it. Care 4 că și numai de IME, Volt și regali, adamS la MOVISTAR, care e locul 26 mondial. Ce credeți de la acest restaurant? De la Waffles, nu știu cum. Niște Waffles, corect. Cer ăsta ochelarii aia, dacă nu-i porți, păi dar nu sunt de vedere, băiatul meu. Sunt ochelari de protecție. Uite să mă obosească ochii, dar sunt zile în care sunt mai obosit și zile în care nu sunt așa obosit, adică... Na. Mai ales când sunt foarte obosit, mă ajută foarte mult să nu mă obosesc atât de mult ochii. More players here for Big than OG. They flash short. They phase the smoke, but Process is just the Tech 9. A4 goes down with nothing. Fiku takes 2, and now Crimbo's got a nice timing on this short play if he wants to push the issue.
Keto up in heaven. Keto's always up in heaven. Looking for the contact, he gets it. Nice. Crimbo takes his head off, and we've got a regali 1v2 clutch attempt queued up. Hai, Iulica. Quick wrap around from Crimbo. Dă-le gol. Over. And They're gonna regali swing. giving him a chance. Oh. my god. Flick of the wrist. Nasty. Dai tu heuri de-astea, Crimbo. Hai că e bine 11-4, băieți. And gives big. Soartă, bă, Big, bă. And you know what? Totul I de la think runda they aia, can 4 la get just 3. like isolated rounds and still be okay. E bine și 11-4. Because they're at Ai 4. zis pe online când ne vei arăta un boss pe overpass? Vă arăt în 3 hărți acum. So we'll see if they can Vă arăt după harta asta, bine? Nice round out of Crimbo though. That shot from regali. Yeah, huge. Low. Ce model de chestii alea de le folosesc ei ca să izoleze Ace Zone, gen AC zone, AI Live se numesc. Vreo 1250 de dolari bucata. Sunt căști speciale pentru esports. Există și versiunea mai ieftină la 750 de dolari și există și versiuni la 350 de dolari. Yeah, sharp. I-am primit pe gratis, dar e costă 400 de lei. I-am primit pe gratis că am avut parteneriatul lună cu ei și mi-au trimis câteva perechi de ochelari. Dar n-am mai înțeles și n-am mai continuat parteneriatul, dar în continuare vă recomand, dacă nu sunteți prea fuduli, să folosiți ochelari de protecție, mai ales înainte să vă culcați, că o să dormiți mai bine, că de-aia și folosiți o parte din voi modul ăla de noapte la telefon, e exact același lucru. Just toying with him. He's still alive. Honestly, down to 35 seconds. He's not taking any damage either. They really want the trade, but they can't kill him. Nu cred că schimbe adamS tag-ul, că el s-a mai jucat pe acolo și a avut o tag-ul României. Nu cred că o să schimbe tag-ul. And they eventually leave. This fine man, this guy is too much. That's so ridiculous. Gonna be careful just to make sure there's nobody. Da, nu prea mai văd un 2-0 aici, sincer. You know, not the prettiest half, but they got 5. So I don't even know if they'll feel that bad. At the end of the half, Launders, all that counts is the numbers at the top. Eu am ochelari de vedere cu filtru de protecție, diferență mare, seara când ies de pe PC nu mai mi-au foc ochii. Bă, dacă stați foarte mult la calculator, e un must să ai ochelari de protecție, must, gen la modul, te ajută foarte, foarte mult să nu te mai doară capul, să nu mai ai ochii atât de iritați. Adică, na, dacă stau cu ochelarii gen 6 ore, de exemplu fac stream de 6 ore, stau cu ochelarii, după simți că parcă n-a stat la calculator, așa, gen, nu, te obosește lumina albastră. Mă rog, sunt multe studii despre chestia asta. Repet, nu vă zic că asta vă ziceam și când am făcut parteneriatul cu băieții și acum 3 luni mai târziu nu am parteneriat cu nimeni, adică vă zic să vă luați de unde vreți, cum v-am zis și atunci. Chiar vă ajută chestia asta, dar da. Nici eu nu purtam când eram mică, mi se pare ce purtă ochelari de protecție. Ochelari poartă doar aia care au nevoie, dar sunt niște chestii care vă ajută, mai ales dacă generația asta de bagă 700 de energizante și mai are probleme cu somnul și așa. Vă ajută foarte mult să dormiți mai bine. Nu contează ce, nu, ele... Nu contează nici măcar, adică brandul contează să vezi cât la sută blochează, na, să încerci să... Există ochelari de protecție cu pisici și cu lentile albă, dar nu opresc la fel de multă lumină albastră, oprește 30%. Asta opresc 60-70% de lumină albastră, ceva de genul. Ziceți nici una de pistoale, dar ar fi bine. Oricum cred că sunt fericiți, mă, că nu cred că e harta overpass, o hartă prea pregătită pentru OG, adică ei s-au apucat de prac cu vreo 5 zile după Navi, adică ei aveau, cred că 3 zile de prac înainte de concursul ăsta, adică... Hai, poate merge runda asta ceva. Și monitoare cu tehnologie de-aia anti-albastră. Bă, toate monitoarele au tehnologie iCare sau ceva, dar dacă nu pui mod de la extra, e un mod pe Windows, mi se pare, în care îți scoate albastrul ăla de tot, dar... Na. Tot mai e lumină de la televizor sau din alte chestii. Producing Counter-Strike events. There's another one. There we go. Shout out production. That's the only real. Yeah. Molotov down on Monster. Final hit of the half. Repet, poți să faci și mouse, poți să faci și Windows, poți să pe telefon poți să scrii profil, dar gen folosește. Chiar vă ajută. Da, mă rog, dar considerați că nu vă ajută, vă place să vă doară ochii sau capul după o perioadă, nu la început. Whatever.
Very clean shooting. One man with one mag. And again, that's putting his name up amongst the rest of the pack. It is all of OG coming together. Crezi că este CSGO? CSGO e maxim o lună, mă gândesc, la termină vara, nu? Yeah, that is nice. Care era tastatura lui mea? Gen 115 tastaturile mea. Pare incredibil când se joacă cu ea. Tastatură bună. Doar că nu sunt eu așa fan. E mers, 10-5 e bun. So it is indeed double digits from the OG CT side. Can their offense finish this off? Mi se pare good tastatura. Ce prea de canalele care au un loc de webcam cu fața lor, un câine sau ce mai au, cum are Insanity? Bă, chiar la Insanity, dacă vreți să vă abonați, s-a spart canalul, are canal nou. Bă, pana mea, whatever makes you feel good, adică, na. Dacă te simți mai bine să nu te arăți cu camera decât, na. Nu știu. Sunt multe canale de YouTube la care nici nu știi cum arată cel care vorbește în spatele sau n-ai știut foarte mult timp și atunci, nu știu, mi se pare că e vorba de ce energie transmite, așa nu neapărat de cum arăți. Legit, de când folosesc modul de Nightlight incorporat în Windows 11 au dispărut și durele de cap, a devenit și sau unul mai bun, țin să menționez că am filtrul mereu. Da mă, nu, bă, da mă, după, adică o să facă la un moment dat, că nu sunt degeaba chestiile astea sau ceva. Ok, poate n-ai tot timpul nevoie de ochelari, nu ți-ar strica o pereche, sunt și branduri mult mai ieftine sau ceva, nu știu care sunt cele mai bune și așa, dar încercați să mai folosiți filtrele astea de lumină albastră, să vedeți că vă ajută. Deci CS2 poate să iasă până aproape de octombrie. Nu frate, scrie Summer 2023 la release. Summer 2023. Deja au scos 4 hărți, nu? 5 hărți au scos. E aproape gata. Eu zic că la următorul update poate să iasă direct jocul tot full. Mă rog, o să fie open beta, cred. Adică gândiți-vă că deja s-a scos Mirage, DAS 2, Vertigo, Mirage, DAS 2, Vertigo, Nuke și Overpass. Adică 5 hărți scoase. Deci, we chilling. Office-ul la fel, s-a scos și Office-ul băgat așa mai pe... Da, deci deja sunt multe hărți scoase. O să mai scoată probabil Inferno, care e în următoarea hartă de asta, cum a fost Overpass-ul aici, o să fie Inferno, care e foarte revamp. Și Anobi și Ancient, care gen sunt aceleași hărți, doar că o să fie mai luminat, o să fie lumina diferită pe ele. Și asta cred că le scopă toate 3 odată la următorul update. Și după care o să rămână jocul open beta după ce le testează și pe alea de bug-uri și de chestii. Și la un moment dat o să se facă switch-ul ăla. Eu cred că o să rămână limite test oricum, sau mă rog, să vedem, poate să fie, de fapt nu, că trebuie să dea drumul la open beta. Dar deja de la open beta, cred că o să ne uităm la competițiile de CSGO, dar cred că o să ne jucăm CS2. Că o să treacă, o să se facă CS2 peste tot, cred. Hai că neoficial o să existe servere mai bune pe Faceit, dar asta e neoficial, nu e de la ei venită chestia asta, am auzit așa niște rumoruri, pentru că subtick rate-ul ăla, deși e foarte accurate, la gloanțe se vede clar că nu are ticurile maxime, adică nu se poate mai bine de atât. Dacă am deja ochelari de vedere, poți să pui filtru peste ei. Poți să pui filtru. Boostul pe overpass să-l punem, dar după harta asta. După harta asta, bine? Vedem, aici pistoalele decid mult, zic eu. Dacă iau big pistoalele... One is running up A. He's left side long. Alone off angle position. That's short. I'll try to help you. Toilets one. One toilet. I didn't see A, boys. Should be all A. One long. One toilet. Headshot. I go A. Long and A south. Ich hab rechts geholt. He's bank. We have no bomb. I'm smoking stairs. Bomb is C-spawn. I tried to search him. I can only default. Close SWAT. Long. Nice! Nice next shot. Bank. Nice. Nice, Julian, man. Nice, boys. Well, Big wanted to take the series to overpass, and they did put up a fight, but it was no easy feat getting the 5 rounds that they did. We saw some slow ones, some burners, on an individual level, OG looked sharp all over the map. There were problematic moments for Big to get rounds everywhere all the time, and some breakdowns, I think, in the strategy and kind of calls and responsibilities. We see bomb left and spawn, for example, in that mic up moment. Mult rău de tot. It's not the kind of Big that inspires you. Nice, Julian. Gate, but now they've got a CT side to work with. So, their map choice. Oh! For Fiku.
Se aștepta la asta, mă. Super easy. L-a făcut counter, cred că la runda asta sau ceva, nu știu cum se aștepta. Mergea pe shift, nu se gândea nici măcar pe secund dacă făcea strafe acolo. How much did OG prepare on overpass? What's their T side gonna look like? Can they play as a pack? Can they play as a pack, Logic? Somebody, because everybody's doing work. That's the OG formula this evening. It's what got them through Mirage as cleanly as it did. Letting the T's get very close right now. I mean, there's still 2 CTs here, but tabseN's got to hit a zinger, I think. Nexa with a smoke just threw that one out. Oh, there's the zinger. Looking to put Keto in a box. Interesant apel. Off the flash, the repeak, but they're getting just ever closer, step by step. He jumps in. Okay. Oh, Keto trying to charge down his ex-IGL, and this is definitely Big's pistol. Yes, and it's a much better taps into map 1. That's nice. I think the pistol's like the only thing that keeps this map alive. I know. I mean, 5 rounds can be good. It can be fine for sure. CT come back on overpass, not unheard of, but... Bă, ce treabă are, mă, nu să mai trebuie să, nu trebuiască să pui în launch option setări, pentru că o să ai aia de hertz direct în setările video. Toate jocurile noi au asta și o să poți să testi rezoluția pe ce hertz vrei tu pe toate astea. Adică o să vedeți că eu să intru în CS2, dacă se joacă următoarea hartă, o să intru în CS2 să vă arăt boostul ăla de care ce-am pe overpass și o să vedeți că, cum îi zice, va apare acolo câți hertz, câți alea. Adică n-are treabă, nu să mai trebuie să pui set launch options, o să fie mai noob friendly jocul, adică dacă ești începător în joc și așa, o să fie mai ușor să vezi anumite setări să le găsești, nu o să mai trebuiască făcute pe stilul vechi, comenzi în consolă, în set launch options, adică o să fie cam toate, o să aibă un loc acolo. I feel like Crimbo's had a frustrating day. Hasn't been putting forward the big performances that he had previously in their group matches. But speak of the devil, gonna go ahead and farm 3 frags. Process here to help him. Clean conversion as you'd always expect versus Glocks. Confidence round. But yeah, I feel like Crimbo's operating on a shorter fuse today. You know, I've seen some frustration. Mi-au dat cancel la clătite, bă, chat, bă, m-a apucat depresia. Gotta keep an eye on that. Incredibil. Potential is very real. Dar nu ne dăm bătuți, nu? Also, chance for Montu to just dominate CT side overpass with an op. He had a phenomenal first map. Fasher, victim of the smoke play. Sin crossing over into the AK upgrade, trying to fight his way out of here. Regali's trying to keep him boxed in, and sure enough, that one doesn't come for free. 4v4. He was left alone to do that. Keto will search up the part of the map that Montu left. Now, he can still die right here. It's free for taps-in. Multi-layered CT defense here on the A site. Feels very risky for Keto to just walk out. But I suppose since no trade frag or nobody else fighting by Fountain, Fiku just bests taps-in Galil over Ar fi tank să ia OG din prima rundă asta. They're gonna go long and he's so clear right now. Yeah, and Montu was the guy who was here. He left. They are nu te îngrași dacă fiecare zi cum asta și că păi am arsă 700 calorii la sală, bro. Ca idee, adică am făcut picioare astăzi. O să mănânc orice în ziua de picioare, că nu există să pun pe mine. Mă rog, nu orice, dar pot să dau niște extra calorii. Că le-ar dați. A huge gap for Montu. Oh, he's got to press into it. Does so at the worst possible moment. Nexa takes his head off, puts another smoke down on the same spot, and you've got to cover this connector flank. Fiku, loses the fight to Process. Suddenly, that bathroom side seems sketchy, and Crimbo is inside of the bank. It's a plant and a double out of Crimbo. Wow, he cleans that up. That's a beautiful round out of Crimbo for sure. Stairs flank, pivotal. Every single part of that was just so important for Big to go correctly. If Crimbo dies, they still lose. You know, they get the stairs and Crimbo care are creatină inclusă în el, proteină, vitamine sau ceva de încheieturi, vitamine și zinc, magneziu și cum îi spune, nimic. Pretty big opportunity, I would say, for OG for sure. They're back on pistols. Stai așa un pic să dau. Wow.
Try to chase him. Să vedem exact ce vrea Alex. Alex. Asher's gonna open this one up. Enough upgraded Am văzut la pistols here sala to cu un an definitely pot do la damage. locație. They've Da, all mă, dar got toată lumea știe Kevlar. unde sunt la sală, că pun Yeah, poze de true. la sală direct cu locația. Careful now. 2 round wins just like this already in the series, back on Mirage, and an M4 now acquired. Sketchy, sketchy, sketchy. It feels like CT is kind of, scared enough that all of the OG players could just group up and hit one of these bomb sites. Utility looking good down here on the B site. 2 smokes between Crimbo and Process. They're pressuring Monster with some flashbangs. They're going to put the boost up. I mean, Process is dead. Yeah, well... Surely. Can they actually see him on this corner? How far does he have to edge out? We'll see in a second. It looks like they're going to take the peek now. Gata, vezi că ne vine să iei creatin în același timp, stau în aceeași perioadă de câteva ore. Cafeina nu se absorbe la fel de bine. Păi are pre-workout-ul, bro. Are pre-workout-ul direct. Now they're just going to go into the monster hit. That M4 is still in the mix. Fiku with the dig. Damn. And Process just sits down beneath the site. We're going to get vision out from heaven. There's no utility for the T side. Tabson comes through with the cover. And Big hang on. All right, so marginally scary, but they land on their feet. 2 and 3 alive in the last 2 rounds for Big. OG will get back to guns. Cum o lua prima hartă. Ce ai, mă, bine rău. Comeback bun. It might be properly in control. I think this round will say the most. Mi se pare că prost seamănă cu Nico. Un pic așa. Un pic așa. Are freze așa mai, dar... Aveam tricou mai protein, eram bombă. Bă, Stălazi, nu mai minți, bă. Nu mai văzut nicăieri. Pare rău, dar la un visar tank. Tank rău de tot. Not joking, chiar tank. Ochelarii sunt ochelari de protecție. Se numesc Gunar. Dar... trebuie să vă las de unde vreți. Ce era mai proteina? Vanile. He dies, sure enough. Bun. But Fasher also putting up some headshots. Montu spotted, wants to reposition. 4v2 for OG. Trebuie să iară, asta n-au voie să pierdă 4 la 2. Dacă pierzi 4 la 2, ăsta e gata harta. Sau mă rog, e aproape gata. Montu hears this. Yeah, but Keto will take... Oh, now it's his Montu versus... Bă, știu, intră B, e runda secured. That's the kill. That wins the round here for OG. No sense in Montu even attempting this. Ce schimba disciplina de la membrii? Mai făcut un update așa, nu? Am scos rankurile și am pus elemente din CS. Poate rankurile o să se schimbe la CS2, dar Flash o să rămână, găina rămâne. Se vede că regalele nu e nici 50% din nimeni. Bă, sunt jucători diferiți, cu roluri diferite, cu stiluri diferite. Nu ți-e dat să mai comparați jucători care nu și-au rostul între ei. Sunt jucători diferiți care joacă diferit. Very realistic. What is? Fickle economies. Oh. Nu văd rostul la comentariile astea, cu se vede că nu e nici măcar nu știu cât din nimeni sau altceva, nu și-au rostul astea, adică vrei să te uiți la el bine, nu vrei să te uiți, așteaptă până intră e-mail, dar ce rost și-au comentariile astea, că se vede că nu e nu știu ce, de-astea așa se pe bancă, sunt semințe, adică... There was actually like a micro adjustment from Fiku there. Wow. Very clean shot from Fiku. And he had a player right in front of him. Nici măcar la unul același profil ca e-mail. E un profil pe care nu prea găsești în România în momentul de față la ce face el. Să-ți ia map control să așa, adică... Na. That's it. Some nades. Uh-oh. Eram cu de pe CSGO să rămân, nu se știe. Pasie placement-uri. Nice shot. You got the one weapon of the round. Pasie placement-uri. Start strong with it. Now ok, e bună runda asta. Hai, a murit Fiku, dar nu contează. Dacă intră bea acum repede, i-au păcălit. Uite, s-au întors acum. Dacă mai stau un pic, că se rotea ăla. Mă rog, nu e nici rău, nici nu e rău dacă fac exact, dar o să-i dai șansă lui Mantu aici, 100%. Regali versus Montu. FNL, next meci, ești mai mind?
He's here so early. Maybe they walk into him. Yes, they do. Depinde de el, așa. Mecanic au fost mulți jucători care m-au impresionat, dar e vorba de perseverență și de constanță, așa. Și nici nu putea să fie next Nico, din punctul meu de vedere. Leger la cum trăgea și la ce mecanici are, dar... It's 2v5, but he was the only rifle. He's done this a couple of times. I think they kind of need to take care still. Bravo, Mantu, să-ți dai tu runda cu vă acum. Ce rundă proastă, mă, și bagă și Neco pe OG. And of all the other guys, only Process has armor. Oh, there's the nice shot. Tabson picks it up off Montu's dead body. Fasher loses his teammate. He's been spotted outside of the bathrooms, but it's going to be a proteina, dar uneori mai uit. Bă, nu țin, adică suplimentele nu degeaba sunt suplimente, adică te ajută, dar nu ele te fac mai mare sau ceva. Faptul că mănânci și că te duci la antrenament contează la fel de mult sau chiar mai mult și că te odihnești decât suplimentele. Suplimentele sunt doar o parte, adică dacă n-am luat o zi proteina sau dacă n-am luat o zi vitaminele sadele, nu înseamnă că... Ran at full speed for that one. Fasher going to try to save this. His feet are going to get spotted. No death though, and now it's a gun carried forward and a chance for OG to at least fight here. But they lose to Montu. That went up, and that was just a money padding round for OG. Yep. Huge boost to the economy for Big as well. Nice flash from Tabson to help him out. And we can talk about just it being the one-op, but couple tidbits of utility make a world of difference. Taps in with a real turnaround between Mirage and this map as well. If regali can figure out an like how to find an op kill in this situation, that'll be unreal. Because of course, easier on CT overpass, T overpass. You're not even going to buy your ops most of the time. So how are they going to set it up? I mean, the most natural thing to do would be the 5-player boost and then see what happens. But that might be a little bit obvious to Big. We'll see. If they try to go for something else like regali. Oh, sorry, I thought they were not going to have enough money. They've got it together. Full buy behind the saved op on OG. They won't have to do anything gimmicky. No, trebuie să pierdă OG runda asta să nu le dea avantajul. Yeah, which I think that's what makes OG. Nades? No? Okay. Never mind. No frags for the T's. He's looking at that two-man boost and thinking they're trying to would be a perfect round for that artillery strike. Yeah, but they're trying to exec, so I don't want to let him know. Bine că-s doar aia doi aproape acolo, schimbă utilitățile. Mamă, dacă ce acum am dat timing bun. To go for it. Got two players close. No full flank, no CT push. No one playing right side monster. Very vanilla here for Big. A struggling Sin back on graffiti. Flash doesn't blind them. Second one will. Tocmai ce ți-am zis că am un pre-workout, deci e o dimineață. Iau pre-workout-ul. Crimbo down in the water dies. Graffiti player will add one to the tally. Fasher, he's also found Tabson. We've got Process looking to come around the site. Oh, the spray connects. He's able to track him through the smoke, falls down into Keto, who then gets traded by Sin, and a missed stop shot makes a world of difference. It's been Sin on the struggle so far this map, but he puts up a 3K when they need it. Yeah, let's go Sin. That's a big one and a huge hold, and honestly, not the ideal setup to stop it, and they even let... You would think when T's can get that far through the site that it's actually very scary for the CT side, but they couldn't find a target for so long. He wrapped in a pit. And I feel like Fika was even lucky to get one. The CT guy peaked late. A very good defense here for Big. Ce zice mă Tapson ăsta, mă? Now the money's a problem. Now OG have seen that lead disappear. And now Big feeling like they're finally in the driver's seat. Man, we know they had to dig deep on that first half. A test. That they got through with 5. Still a good amount of pressure being applied by OG. It's got Big reeling back, but it's also got majority on this A site right now. A luat Joaca pentru care armură, regali n-avea armură. Off of the safety of the bomb site. That temporary cover won't last forever. Romeo surdu Tapson. Could have been, but isn't. Yeah. Tries to back off that push. And looking towards B. Anyone off of short? No, not quite yet. But so Nexus serves as the bait fake here that it's going to be some kind of A commitment.
And they get ahead of the Molotov. Keto real far up. Ooh. Shocked that he gets process. Yeah, that's one gun. That'll be hard to get back, but 30 seconds. They still have time to try, and Fiku, a sharp shot. Montu, too scoped. Oh. Has to jump back. You get into cover. He's lucky to be Murea alive. Mantu aici bine This will be era. the most easy retake in the world. It's possible, but oh my God, Let's are they go, not gonna go OG. for it? No way. Wow, they actually give up. Let's That's go, a hard OG. shot from Fiku, but a clutch Easy. one. Damn, Montu was looking for kills inside of the Era bomb runda, site. nu They era hadn't even deloc. crossed over yet. Yeah, true. Interiorul lui Keto a schimbat tot. Mă rog, I și guess după că a a hard tras, call i-a to tras make. Fico You said they were rachetelul on ăla. short or- A little misunderstanding in just how far that distance had gone. You could say he had Două the fraguri audible super to make importante the, de la you Keto, know, jur. Două I just fraguri wanna say super, shout out super, Keto super 'cause he importante took de la process Keto. down with him when it looked like he was just dead to rights. Yeah, Already true. out, Very exposed. true. His teammates With two stepped players behind about him. to peak, Yep. for sure, for sure. Yep, had to soften that bomb site up and did so. Salut, Alex. They definitely got to. I mean, both teams got to tighten up, right? That's just. No, that's kind of why they're in the bottom game of the Yeah. Top comp. 5 There's Romanian just so wasted many rounds talents. here that are just like one player's like, I'm gonna win this round, no problem. We already have the advantage. We have better guns, and then they die. They give up a gun, and they lose the whole round. And we look back and NJ, maybe forget Cosmin. at how many maps are lost to these kinds of situations, but it really Fox. adds up. And I mean, this is a match where basically everybody's providing. Kill spread from OG, 19 to 15. Sin is kind of the Igamo. only outlier, but we just had that impactful round from him. You saw the pop off from Tabson, the praise. We got to fight, folks. But we've also got OG map up already. Can't forget about that. Guns for all. Bă, wasted talent înseamnă talente ratate. De cum puteți să ziceți regali sau MS? Bă, dar mulți trebuie să mor de nu beți înainte să intrați pe chat. Yeah, I think Nexus calls make or break this situation for OG. They've shown they can win these rounds. No, They've this shown nu mi se they pare wasted. A are fost way o more perioadă, nu mi comfortable se than you pare could wasted expect on acum. overpass. And there's a world where this game is won on the T side. Am murit de la bombă regali, avea doar Deagle, Even ok, if că they n-avea picked armură. Mă rog, contact cred că să ducă arma mai Put a lot departe, of dar emphasis nu e o on him, tragedie. whether or not he can lead the troops in the right direction. Montu, oh man, Montu's honestly been so good, but right here. Da, nu știu, ăștia massive 4 nu vin takeoff așa în from cap, restul nu Regali. pot să Man, he consider wanted to neapărat do că it sunt wasted, în ideea în care s-au jucat serios. Instead, gen, he just peeks da. up into the scoped op. Man advantage for OG. Took big 14 Seven rounds on kick. their T side to Da, win oarecum 2 ar putea, adică consecutive. având în vedere And că OG would be pulling that off a little gen sooner. juca, cum juca cu 2 ani de zile, până acum mă așteptam să fie la o echipă deja bună, știi, dar... No one on the A side. You're saving. I'm sorry. Done. Don't Just even like that. A, uite, don't even Vănache move. mi se Run pare farther wasted away from talent, the site. sincer. Let them plant and call this round because OG are touching 13, 2 clean picks, and that's it. Oh, Montu's going to be beating himself up. Because it's not like he peeked into that angle snappy. Regali just got there. Just got there. Florin Rătariu, bă, Counter-Strike, cât puteți game să of milliseconds. trolați, bă. And this time it is OG's. And then we get this. I think it's also quite a. I don't know if did Regali buy the op. You know, sometimes you're just not even expecting an op to be there on the other side. Sure. Well, pays the price. Very important. Big hold Ok, on to băiatul these ăla de three la weapons. Constanța, deci ca din la noi, Jodder. Money at a low for Da, everyone. pana, nu The știu. rounds keep getting added. Lines care mi se pare mie gen top 5. NJ, dar exact în ordinea asta, NJ, Cosmin. 2 rounds in a row on this T side. Seems like a golden ticket for OG. Cine am mai zis? Cox, parcă? Heaven și am mai sunat, dar am uitat. The default's looking a little better here for OG as well. Și Igămă, da. Dar exact în ordinea asta, deci în ordinea NJ, Cosmin, Igămă, Cox și Heaven. Is the one where it looks like OG Poate Heaven înaintea lui showing some more Cox. comfort. Nu știu ce să zic. Așa Got mi se his pare last mie. chance to get into it all. Eu nu eram este talent. Până am câștigat concursul și 96 la CSGO. Atât se putea. Atât s-a putut. Am fost talent la 1.6 la CSGO, n-am fost talent. Am muncit o grămadă ca să fiu That decent. shot from Nexa, man. That just Mă sucked rog, the bun. soul out of Big. În România, dar If he slows overall him down decent. inside of A, maybe we get a rotate. Just 2 instant frags.
And the 24th round's added to OG's count. Ceva nu e încă That's a wasted? sea of CT Da, raccoons, tot folks, ăla the asta top acum of se your apucă și screen. face echipa. Mă, terminați-vă, e wasted full, ești It's bun. OG breaking into new E creat, territory with the face stream, back-to-back. streamer, ești bun, e wasted full. Regali softened up immediately. Gen Hevonache, dacă s-ar fi jucat Limited serios de la utility here for început, big in round chiar mi se 25. pare că avea un pic mare așa, They're going for the boost inside of the B site. ca jucător. Putea avea un Keep pic an eye foarte on mare. short. Fiku has nailed some nice shots from behind that smoke, but right now, ultra passive OG. Again, more comfortable defaulting. Actually, their one sort of explode on B did not turn out too well. Big one around there. Pe chat, eu aici în categoria de wasted, mă refer la jucători care s-au jucat așa puțin la echipe și după care nu s-au mai jucat. Mă refer la jucători care s-au jucat gen când erau tineri la echipe, adică care erau tineri jucători care aveau potențial. Nu pot să mă pun eu în lista asta sau să pun pe pala și care unde aveam o vârstă, nu? Înțelegi? Nu mă refer aici la jucători bătrâni. Mi-a spus pe Ryder sau ce Ryder s-a jucat, frate, atâta timp, adică ăla era picul lui, a putut, na, ce vrei. Adică nu poți să pui genul ăsta de jucători care s-au jucat și așa, mă refer jucători care dacă ar fi fost mai serioși aveau un potențial mai mare, dar să fie serioși de la început. La asta mă refer. Și Rene la fel mi se pare că s-a jucat, adică dacă Rene era, mă rog, să vedem acum, care a apucat, dar a fost și la All-Star, a fost și la Nexus. Dacă era gen Rene talentul pe care nu l-am mai văzut România, sau poate dacă era mai muncitor, nu știu exact care a fost problema sau așa. Cred că îl demarca cineva, nu? It's a retake needed soon enough. That dumpster smoke will fade and Process kills Hai, Nexa. trebuie să bată cu ei aici. Ce bine s-a pus în crouch ăla. With a multi-kill when they absolutely need it. Wow, they grinded that one back. That was insane from Bank to hit that second shot on Regali. Fasher put himself into an awkward spot to simply die to that peak. And there were a couple of players just to lock up into their post plans as quickly as they needed to. Like, they knew Montu was back dice. They took out the support in top bathrooms. They knew everyone was coming in from rotations. Suficient de mult încât să nu consider neapărat că este talent. Adică s-a jucat suficient de mult cât să demonstreze ce putea demonstra. They wanted to overcrowd the A site and got uncomfortable doing it. Și așa, asta e lista mea, v-am zis. Reșipi suflați, nu. Au doar același nume de familie, dar n-au legătură unul cu celălalt. Deci nu pot să dea un calcul pentru că s-a jucat la competiții niciodată. The approach was actually perfect, and the fact again that OG actually showed a very comprehensive, but simple as well, default, just careful all the way through. Harder nu mi se pare wasted. Harder a fost coach înainte să fie jucător, what the fuck. Harder e gen jucător care a muncit să ajungă unde a ajuns. N-a fost un copil de ăsta care a apărut, a răburat de pe zi pe alta, adică, na. Maybe și Robert, din nou, are o vârstă prea înaintată ca să considere wasted. Dacă s-ar fi jucat de la început, de când era puștan, așa, dacă te apuci târziu, n-ai ce să faci. Very passive on B. Feels like Fiku has been really pulled off of that B play that he was kind of making his mark with. All right. Nexus got ideas. That's a big call, man. Man, it's a huge call out right now. And Montu's not starting long. He's been inside bathrooms a ton of times. He's actually going to probably go check on long right now, so... Băi, să mă duc că a ajuns clătita, bărăbă. Give a chance over. Yeah, Regali peeks in, more bodies spotted. So tough to get past this. Tabson still outside of bathrooms. Montu's going to come check that, and Keto's going to keep on walking. They've smoked the end of the tunnel themselves. It's a little shallow, isn't it? Sin's been added into all of the mix. Nexa gets damaged in the background, and Keto can't follow through. They're both almost dead. Oh, the nade! Nicely done, but back down towards the B site, Fiku gets his impact. Yeah, but now they know it's really heavy towards A, but they're still coming in this direction. Tabson, are they going to be ready for this? He's leaning out. I don't think so. This is a good spot maybe from Tabson, surely. It looks like Fiku will get caught by this, but you never really know. It's Nexa with the AWP. He's dead. Montu holds on. Fiku thinking it's just the connector, but reacts fast enough. Missed shot. The shot's missed. He's going to chase him down. Fiku, 3 kills.
Wait. 3 kills, and it started at the B site where Crimbo creeps through. 15 seconds. They have to rush in. They have to hope the one person covering gets this shot. Oh, and while blind, he'll finish off Fiku. Fasher with a chance. 5 extra seconds, but Crimbo makes the difference. 2 kills in the B site. Stoic as ever. Big by the skin of their teeth. Wow, they saved the day, man. That's honestly massive plays out of Fiku. Like he's getting some really critical shots in to give his team a chance over and over again. But Big are a little bit too clutch, and Montu, while he did start on B, the call was interesting to get up towards long. They didn't go fast enough to punish him for that start. Got back just in time, was very careful about it. Won over Regali, which is a huge victory for him and for Big. And now 13-13, another buy-in for both squads. Let's go. The water could not be more opaque at the moment. It is impossible to tell who is going to come out ahead. Fiku, good damage. Sin taken down to 60. That's 3 B defenders. Montu already starting to pull back off that forward-facing A setup. But then the server falls silent. It's been scary every time they've tried to peek out into short. They're losing their heads to Fiku more often than not. Evan Smoke coming in. Monster is the right place to go. Another strong call. Can they exec correctly? Can they hit the entries? Oh, Crimbo behind the pillar. Oh, it's clean. Oh. What? A triple off the MP9. Process just rails them outside of Monster. How does he manage that? Jesus, they came in. They had it exactly how they wanted. And yet Process with just that tiny little SMG. Ce s-a întâmplat? De ce spamați așa? Man, flashes of Keto back on Mirage sitting outside of the ramp. Oh my god. Just headshots on the first 2. The call was good from OG. The timing was there, but that MP9 just shreds them. God damn. And OG have done a good job of managing their money. They even got an op in that last round, but now they're finally out. AK for Fasher, Deagles across the board. I'm gonna try to boost up the rifle to catch somebody on B. Poliția în momentul de față este la echipă top 100 mondial. Being watched. Dacă are potențial mai mare, se va vedea în timp. Pentru că nici menaj nu avea dintr-o dată. Dar That's 2 T's e relevant ce loc era Face, cine cum era, ce loc era on B. Bomb back by ladder, so nothing can happen too quick if you're OG. Hoping for something like that. A pickup. Sin evaporates. Yeah, they give it the AK over to someone with full armor, so that AK can be passed around the entire pack of OG players. That rifle, they want it. The peak. Keto, 1, and that's it. Oh, hell yeah. Yeah, Crimbo, multi-frag. M-a pumpat mult să mănânc asta. Comes in big with the M4. One of the first times I've seen Big like pick a timing where they think the choke point's going to get attacked and they counter it early. It's been them waiting for a lot of these attacks to come in, and full credit, they have stopped a lot of OG's attacks, but honestly, OG manufactured some very good situations to get killed, but now, surely. Dink on the barrels. Crimbo, 4 and an ace. Crimbo decides enough's enough. Big's 15th is all his. Yeah, you know, you don't have to be super aggressive, but it's nice to see some tactics at moments where they think the attack's coming to try to answer back. Surely with that ace goes Crimbo's frustrations. He takes to the top of the board, 24 and 17, most kills, least deaths. Doing damage down on that B site. Very important impact the last 2 rounds. That 2K he got when he slipped into the site as OG went for that late rotation. Buy all over. A real chance for OG to extend this play into overtime. Dacă iau runda asta, poate să facă overtime, că nu mai au ăștia bani. E super importantă runda. Mă rog, datorită faptul că se închide meciul dacă o pierd. Speed presence out the gate. Stil, oricum nu e rău pe overpass, am în vedere că e harta lui Big probabil cea mai bună.
Și pentru OG Want to avoid that op on Montu nu up in pare bathrooms, but you're just pregătită gonna prea keep mult eating Crimbo puterul and așa, being his adică... bomb site. Mamă, dacă ar intra acum repede, ar fi bine rău de tot, că 5 versus 2 aici la B, dacă a murit One primul, more aici chance s-a to terminat. shine. To close out map 2, to push us into Ancient. Smoke at the front of the pipe. Man, the entire team is out there. They've got nothing. And look at that deep control, of course, from Tabson up on A. Or no, excuse me. Sin. Yeah, this is the best looking CT round so far from Big. Let's see, they set it up. Blind lineup, not a problem. Process pinned against the wall. Crimbo's fire burns Fasher. 5v3. And all of a sudden, OG, what was looking to be a pop-out monster, is nothing but a fizzle. And they're stuck here. They've got another set of utility, but their flank is so compromised. Sin activated after that last volley. So you can try to just walk this out. Barrels player, pillar position, Keto. It's just the single kill. And Tabson's here to help him. Nexo's gonna try to trade, but he's in front of the pack. And sure enough, Crimbo in the last 3 rounds of this second map goes massive. 28 kills is where he ends up. 3 rounds the lead for Big. These CT sides just looked rock solid. And so Ancient to separate OG and Big to try their best to avoid the... Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Aoleu, stați că eram pe mut, scuze. Ia, am zis că e prea dulce clătita, scuze. Hai să vă arăt boost-ul pe overpass. Trebuie să închid tabul ăla, că îl trebuie să deschid iar acum. Ce zici de fun, avea coduri sau? Cine e fun? Bă? M-a băgat automat pe CS2 sau mi s-a părut mie? Păi nu, dar zic. Nu, am mai plecat un update la CS2, dar n-a fost nimic spectaculos. Mă refer că... Bă, de ce nu se vede vouă, mă? De ce nu vedeți? Oh, gata, mare bug. Bă, de ce trage botul la mine că m-a speriat? Bă, ce se întâmplă, mă? S-a băguit ăsta? Incredibil. A, nu merge, se blochează, hă? Ia stai așa un pic. A, dar cred că e de la joc, mă, că rest merge bine.
Stai că m-ai traumat în joc. Da, uite, mă bag direct în CS2, vedeți? T-a blocat. E, nu e, mă, merge acum. E doar în joc se blochează, nu dau seama de ce. Uite. Mamă, mi s-au băguit astea de USB-uri, incredibil. Bă, ce se întâmplă, mă, Doamne ferește? Bine că merge? S-au băguit USB-urile, mă. Bă. Știți ceva, chat? Hai să nu ne complicăm, lasă. Lasă, că cine știe ce se mai întâmplă aici, nebun, lasă așa. Lasă, mai bine vă arăt așa, overpass, CS2 boost. Nu asta. adamS joacă și la Pro League, da. La o când joacă nu știu. Momentan. Overpass, boost, Counter-Strike 2. Dar mai știți? Da, mă. A, uite, ăsta e, cred. Ia vedeți boost. Și gen ăsta puteți să-l faceți în 2 oameni. Ca idee. Fiți atenți, gen ăsta puteți să-l faceți direct în 2 oameni, adică... Gen ajunge și cu 2 oameni dacă îl faci. Mă rog, în 3 oameni trebuie poți să-l faci. Și vede ăla peste. Dar nu vreau să mă gândesc care e povul ăla de sus. Dar nu se vede, că eu l-am văzut doar în 2 persoane. L-am văzut cu unul care gen... Mă rog, să nu mai zic de asta. Să nu mai zic de asta, ești nebun. Te urci direct singur pe short. Nu era la ce se l-au peșuit pe ăla. Uite că era 4. A, asta era, da. Uite. Și este în 2 oameni. Gen exact boostul ăla, dar nu e tot clipul, e gen mai... E mai mic cum ar veni, da? Gen ăla e. Ca să vă faceți o idee. Ai văzut anuiul lui Loba de pe Mirage și CS2 pentru Under? L-a pus pe Twitter sau ce? I s-a împlinit visul, very proud.
Lol, adamS, baby, more like Adam G. Bă, chiar ai să dăm și noi tweet pentru adamS. Adevărat. Deci și am dat follow, ești nebun. Congrats on this sign, adamS. Best of luck. Our support. Chat. Nu mai știu dacă v-am arătat. Nu știi de unde să mai iei cloud. Uite-l pe ăsta, ești nebun la cap, păcătosul ăsta, săracul. Gen, nu știu de unde să mai iau cloud, că l-am loadat pe Carrigan, care gen legit e singurul jucător relevant de la sfârșitul CS1-6-ului până acum aici, de bun, și nimeni nu vorbește despre chestia asta, gen, omul a fost 15 ani de zile top 20 mondial la CSGO, la CS1-6, la CSGO și probabil la CS și eu nu știu de unde să mai iei cloud, puiu. Aia era, cloud era aici, nebun. Cloud era, că de la asta voiam să mă răspundă Carrigan și să mă pun, facem cloud pe bază de, vezi, mă? Cum sunt româniști adevărați. Ia. Ce Ioanu m-a pus ceva pe Twitter? Dar de ce îi pupi în cur pe ăștia și le dai tag? Bă, adamS e român, asta o idee, asta ca idee. adamS e român și gen mă bucur că e un jucător român care a ajuns la echipă de top. Iar la Carrigan gen i-am dat tag că pana aia putea să nu-i dau tag, dar gen nici nu știu dacă a văzut tweet-ul sau n-a văzut tweet-ul, dar gen chiar mi se pare un fact relevant despre care n-a vorbit nimeni. Nu e ca și cum fac asta, la fel lui Volt l-am felicitat că s-a dus acolo, despre ce vorbim, adică pe cine, cui le dau tag, pe cine pup în fund, că nu înțeleg. Adică că ce, că zi vorbești despre jucătorii români sau ce? Eu cred că am pus și omorul la crearea jucătorilor români, gen, cred că ar fi ok sau cred că e ok că trebuie să-i susțin, nu? Adică nu, chiar nu vă înțeleg. Și a băgat acolo pe ascuns, mare clătită uriașă de la Bușten, dar cam dulce, nu știu, pana mea, îmi plac clătitele aia. Cred că trebuie să mă iau clătite goale să mor. Sau să-mi pun așa un pic de... Nu, e prea dulce să mor, nu pot să mănânci. Da, mă, nu, o să vrească clar full spaniol acolo, că și portughezul la 100% știe spaniol. O să vrească spaniolul, dar pana mea, e român acolo, e stil. Să fii suport pentru românii noștri este vopare în fund what country? Chiar că. Nu, frate, stai că i-am dat tag lui Carrigan pentru cloud. Că e să feliciți un jucător care ți-a marcat cariera, chiar e căutare de cloud, ești de bun, că normal e căutare de cloud, cum să nu fie căutare de cloud. Știi, băiatul ăsta că eu în 2012 m-am uitat la Carrigan ca la Dumnezeu și îi omora pe copiii ăștia pe 1.6, că chiar m-am uitat la un frag movie de curând cu el. Era grav rău de tot, uite, dacă vreți să vi-l pun, da, vi-l pun cu că-s melodii de la dubioase. Carrigan CS1.6, chiar la seară m-am uitat. Ca să vedeți ce grav era la 1. Nu mai știu la care m-am uitat, ăsta mi se pare, dar îl dăm fără sunet, că sunt melodii dubioase. Oricum nu cred că începe fix într-un minut harta. Deci uitați-vă, deci asta e sfârșitul de ultimii 2 ani de 1.6, da? Uitați-vă gen, ca să mai vedeți că o să vedeți jucători care au mai fost pe la CSGO, da? Tret ăsta care a fost coach la NIP, Nico, nu știu dacă e același Nico. Chiar nu știu dacă e același Nico, sincer, nu vreau să vorbesc prostii. Crystal, care îl știți că a fost la Big. Ăștia nu știu cine sunt X-Când ăștia. Dar gen era grav rău de tot sfârșitul, gen de la 1.6 mi se părea grav de tot Carrigan. Da, bă, asta ești care trag, că lumea acum are impresia că eu caut cloud în condiții în care ei nu erau aici când eu mă uitam la Mihai și abia se uitau 1000 de oameni când se juca la Major, la RMR în România, la București. Vara, nu se uita nimeni, dorea pe toți la banană, nu iubora nimeni. Atenție aici, aveți jucători Exist, de la Fnatic, Freeze, pe care cred că l-a sprins un pic, Gux, nu știu dacă a jucat, și ultimul pe care o omoară Pita, care a fost și la NIP la început, da? Deci de aia zic că gen e un jucător relevant, adică omul era star player, uite, Winfact Alu,
pe care omora. Ia uite, Lurpis, care a inventat un sistem de grupe, sistemul ăsta de grupe în care joacă câștigători în 3 și pierzători în 3, sistemul Lurpis. A zis că eu uneori mai zic. Ia vedeți aici. Pe Foxul, ala Fox era la rusul. Dosia, uite, Dosia, Romșchedic și pe ăștia, pana mea, erau top atunci, erau cea mic pe Dosia. Ia vezi, uite ce trăgea aici, numai, uite bucăși ce trăgea Carrigan aici. Ia vedeți, Silent Run și un glonț sau, în primul glonț era pe cap. Asta e în România, la concursul din România aici. Eram și vreți Carrigan? Da, sunt multe meciuri în care și ca uite, fiert. Ce mai era rege Carrigan nici, bun, chiar ultimul an mi s-a părut super bun, super bun. Era acolo, foarte aproape de Markelov ca și pic. În sfârșitul jocului, mi se pare că terminase jocul Carrigan, așa mi se părea. Trăgea de rupea. Ăștia nu știu ce sunt Laguna cu ăștia. Ce vrei, mă, dacă românii sunt obișnuiți cu hate, cu dalea, ce vrei, ești nebun la cap? Ești obișnuiți cu hate, cu dalea, ei... Nu știu că mulți dintre jucătorii ăștia s-au format la concursurile din România, o parte dintre ele făcute de mine și, mă rog, făcute teoretic de noi, că tot a început de la un gol pus și după am reușit să aduc sponsor și chestii sau ceva, dar chestia s-a făcut colectiv, că dacă nu vă uitați, voi aduceam niciun sponsor, ești nebun. Da, pe Laguna, că ăștia văd că și-a făcut filmul, ia să vedem aici. Iar Lions ăștia. Pana mea era grav rău de tot Carrigan și repet, asta era la... Asta e sfârșitul de 1-6 ca idee, adică grav rău de tot, chiar grav rău de tot mi se părea. Fanii realimezi, dai seama că fanii realimezi sunt într-adevăr care se uitau la el pe stream înainte să fie la Navi și înainte să aibă să facă ce a făcut Gamer Legion. De seama, vin băieții ăștia acum care ei nu știu că noi ne uitam la prămăruri pe GoTV să moară Jana la ei. Eu jucam în București, uitam pe GoTV, că eram ultima mărâți, dar aveam dreptul, n-aveam nimic, știi, nu vedeam camere cu jucători, să dă-alea, ce, nu exista așa ceva. Eram vai sfârșitul nostru, ne uitam pe GoTV, ești de bun, ne uitam, vedeam smocuri, chestii, dar era marfă și acolo. Ai marfă clar să te uiți cu camere, mai ales că bagă și replay-uri cu țintele lor, cu toate alea cu alea, dar 5 joc te ajută, că vezi unghiuri și chestii. Fiku finding his groove in this new OG lineup. Process. 5-7. Kings or fast cap, bro. Ai zis fast cap deja e irelevant. Jucătorii buni de la 1-6 au jucat la competiții. Dacă vrei să zici, poți să zici PGL, ACL, că astea erau singurele care se mai făceau. Sau, la rest, dacă zici fast cap, getter, net, or playsy, alea erau mixăreală, bro. Sunt faze, ca și cum ți-ai face faze pe Facey. Irelevant. Și probabil oricum sunt făcute după ce nu se mai juca lumea CS1-6. Că dacă era un jucător bun la 1-6, auzeam de el, că m-am jucat 2 ani de zile la echipe top 4 la 1-6, adică eram acolo, next please, MBK. Eram top 3, top 4 acolo. Oh, they're still annoying them. 3v4 right now. Hold on. 3v4 and look. Now one gun will get picked up. Their health bars are depleting. But it's the MAC-10. You are BB cap cu stream team unele. Una dintre cele mai bune live-uri livrate de către regii mei. Vezi că erau tare alea aici, bun, când a intrat atunci și ne-am învățat să-i batem pe ea de aoleu, ferească Dumnezeu. Chiar e marfă ăla, că m-a jucat cu el în echipă, puteți să vă uitați la el. A făcut și el stream atunci, nu mai țin minte. Sau e doar din povul meu? Legătura pe PGL cu România sau e companie portie? Companie portie în România, ei la început organizau concursurile în România și doar organizau, după care au început să facă producție și na, fiind primii care au făcut producție, adică i-au adus streamurile super de vreme. Gândiți-vă că ultimii 2 ani de zile aveam streamuri în România, așa, penale cum erau ele, că îți dai seama, comparativ cu astea erau penale, dar erau ceva de stătea mintea în loc pe vremea aia să te uiți la așa ceva. Voi să zici că astea sau un 6 FW. Din All Stars, mulți dintre voi poate știți de la el, dar poate nu știu dacă v-a povestit de foarte multe chestia asta. Dar noi ne-am jucat împreună la 1-6 în echipă. Echipa noastră avea un sigur schimb, rush. Dar gen, rush-ul ăla era tot timpul rush 3-2, 4-1. Dar era rush, adică noi nu exista să jucăm încet, să dă alea, să stăm la scos, cum se zicea atunci. Noi rush, toate schemele erau rush. Dark și Shadow, da. Deci PGL la bază de acolo pornind, ei vindeau, cred că și vindeau și licențe, mă, prin Computer Games, nu știu dacă era Computer Games total o PGL. Cred că vindeau și ceva licențe de astea de Steam, dar ideea e că organizau concursuri, na, au început să facă producție până 2010-11, cred că au fost primele, 2011 cred că a fost prima oară în care am avut streamuri în România la CS1-6
Și după ușor au ajuns să facă și la alte jocuri și au ajuns să facă la Dota, la Counter, la evenimente internaționale, să nu mai intereseze neapărat România. Oricum, din punctul meu de vedere, cred că nu i-ar fi deranjat pe PGL să facă chestii în România, dar momentan s-a comportat foarte urât așa, adică feedback-ul era tot timpul distructiv, niciodată nu le convenea nimic, pentru că nimeni nu înțelegea ce înseamnă chestia asta, adică nu venea PGL să explice, bă frate, voi ca jucători sunteți zero, dacă nu existăm noi, voi jucați degeaba. Și nici măcar nu generați banii pe care îi dăm noi la concursuri, adică erau prize pool-uri care nu erau generate de viewership acolo, erau doar investiții de la PGL sau na. Și n-a apreciat nimeni și stai seama că ce face stăm în România, nici jurești sau să facă până afară. Nu cu Adi Shadow și Dori comentator, da. Dori dacă nu era jucător era comentator, ce ai? La orice land, dacă Dori prindea să joace la cineva se juca, dacă nu era direct comentator. Erați până la 1-6 până jucați versus Tech pe Tech și pe EQ nu le bătea nimeni. Dar i-am bătut pe EQ, Mai băteam așa și pe Tech i-am mai prins până niște mixuri de astea pe la niște lanuri sau așa. Dar era greu să-i bați, erau foarte experimentați. Gândește că Tech sau EQ se schimbau între ele, tot timpul erau aceiași jucători aproape și în fiecare an se duceau de vreo 2 ori la concursul de astea în afară, care se duceau top 16 echipe mondiale. Ca să faceți idee. Și mereu jucau cu ea și de asta era schimbare de experiență și de darea, adică te duceai, te jucai la un Dreamhack Winter, la un Dalea versus jucători. Gândește că stăteam 13 până la 3-4 dimineața să intrăm pe GoTV să ne uităm la meciuri. Că nu era stream sau așa, intrai direct pe GoTV și te uitai pe GoTV, de pe HLTV de fapt era Half-Life TV, nu era GoTV, a venit la CSGO. Intrai direct pe HLTV și te uitai pe HLTV ca și cum te uitai pe GoTV. Dar nu era așa ca lumea GoTV, era jale, adică... No, not Blockbuster. I'm talking Walmart now. Walmart did have it, yeah. I don't think they do that anymore. E că Bița a fost fondator la PGL, nu știu. Știu că a avut ceva rol, dar nu știu că a fost fondator la PGL sau la ACL. Reci, Jighe, Tălpan, bă, frate. Mi se pare că efectiv nu se apără interesul sportului. Adică un meci care poate să gereze atâția bani într-un sport întreținut doar de case de pariuri și de astea. Și dacă ar dispărea, dacă s-ar da o lege acum să nu mai existe case de pariuri sau ceva, ar muri sportul și nu numai sportul. Și probabil multe alte, nu numai fotbalul, multe alte sporturi, da? Adică te bazezi momentan doar pe... Asta e cel mai mare revenue care vine. Cred că 80% din revenue vine de acolo, da? Și tu îți permiți să pierzi câteva sute de mii de euro doar că nu-ți vin oamenii să-ți umple ghencea-ul? Mi se pare penal rău de tot și mi se pare pură inconștiență. Dar mă rog, nu mă miră nimic în țara asta de căcat, sincer. Mă rog, fapt, țara de căcat. Țara chiar e foarte frumoasă. Dar te scârbește de că se întâmplă de asta. Eu, pentru Dinamo mi se pare avantajos să joace pe Arcul de Triunf. Că se simt ca acasă acolo, știi, dar... Mi se pare că e și printre puținele echipe. Mamă, uite faza lui Ime, lol! Faza lui Ime, mă jur, zici că a fost anti-eco-ul lui Navi. Bă, incredibil, bă, nu verifică nimeni în poziție. Nu știu dacă o să cântărească greu runda asta. Pentru... Yeah, once Tapson gets his, it's like everybody lets their guard down. You know, you've dealt with the pocket guy who's too close. Ce țipă bătrânul ăsta de Tapson, mă? Chiar mai trebuie pe CS2, Anubis. It is actually, but Ancient și Inferno. You know, maybe they 16-3 it right here, right now. Backpack Live era cea, bă, eu nu l-am prins, a jucat, cred că pe la ACL, era admin la ACL, cred, ACL Haek, nu știu, ca jucător nu l-am prins, eu am prins perioada de la 2008-2009 în sus, adică ultimii 3-4 ani de Counter și așa, primii ani ce s-au jucat până atunci, când erau Darky, Perry și așa în floare și Taufik și aia nu i-am prins, adică eu când m-am apucat, Perry deja se lăsa, Taufik se lăsa, că na, erau mari și... Trebuia să muncească, că nu te întreține din Counter. A băgat o deja, da, a băgat o dată cu Niucu, nu? Care bătrân că e mai tânăr decât tine? Cine e mai tânăr decât mine? Nu, calitatea de la stream e maximă, doar că e doar 1080p. Se mai pierde și de la mine și de la ei și na. O să le dau feedback la următoare eveniment dacă poate să facă 2K, ar fi tare. De pe cum eram 6, bă, era, uite, nu pot să-l pun la Wasted Talents, dar dacă și-ar fi rezolvat așa s-ar fi echilibrat. Snapper mi se părea că era gen super bun jucător. Doar că nu
făcea foarte multe rage-uri așa, nu era foarte echilibrat, dacă genera cumva găsea o liniște asta în joc, să nu se mai enerveze și doar să juca și așa. Prea super jucător Snapple. Foarte bun. Tapsenale 28. Păi da, mă, dar dacă mă pui lângă el zici că e taică-miu, să mor eu, degeaba ziceți. Dacă mă pui lângă el zici că e tăticul meu, uite cum arată. Normal că îl fac bătrân. Bă, nu vreau să intru la 1-6 cu este tale, scuze, că nu i-am cunoscut atât de mult pe băieți și au fost foarte mulți jucători care s-au jucat sau ceva, adică... Na. Erau mulți care erau considerați talente că se jucau coduri de acasă și de alea, adică nu vreau să intrăm în zona aia. Cine a fost bun la counter la 1-6 a ajuns până la urmă la echipe de-astea, măcar în divizia să prindă câteva sezoane, știi? Restul erau așa legende că, na. Process is gonna have to do something spectacular. Sin clears Fasher, shadow advantage, Process headshot. He knows the one back in Temple's there, but regali sharp on the AK. We've got a smoke up for Donut, which makes it way easier for OG, but they're still... Oh! De soartă, bă, ai seen... Fugi. He's gonna plant behind box. CTs don't want to charge him down, but they get him off of the plant spot. Regali hears him running through the side, and it's cleared out by Dacă făcea pic din spate de la cutie. Ce rundă scrappy, ce mamă, ce rundă păcălită de big. I don't even know who sort of deserved to win it more, but it's got to be some nerves coming into that communication. Everything, honestly. That was a rough one. Bă, aveți dreptate, calitatea chiar scăzuse la 720, sunt prost rău. Chiar scăzuse calitatea, dar mă rog, de fiecare dată se punea pe Full HD, nu înțeleg de ce s-a pus acum 720, pe da, eram așa de sigur pe mine, îmi cer scuze. Îmi cer 1000 de euro. Da, așa, for Nexa to put it down there when it could have been back box and they could plant for Temple and back side. Baci închis de player. Bă, adevărat, n-am mai băgat de mult. Asta cam aceiași m-au mai băgat, alții că mereu cam aceiași jucători. I don't know. Dacă de bun era, bă, știu că nu e o legendă, cred că a confirmat și el pe stream. Trimis la un moment dat ofertă de la Maus, dar n-a vrut să se ducă. Dacă se ducea la Maus, Sedan era primul jucător de la tier 1, pe care l-aveau la 1.6 și la CSGO. Dacă Sedan se ținea de counter sau ceva, acum era să mor cum erau Apex și Carrigan și ăștia, poate chiar mai bun. Îmi pare rău de Gemon, dar îmi gândiți de ce ar fi semnat să avem de la început un jucător ca el, adică era ceva care ar fi ridicat scena foarte mult. Cum o să facă acum, cum o să facă Mihai indirect cumva, adică faptul că el a ajuns la Navi o să dea speranță multora și o să-și dea seama mulți că se poate, adică nu se mai existe limite, domnule, sunt român, nu știu ce, se poate, poți să faci orice. Că până la urmă Mihai n-a avut vreun noroc în viață, a primit 2 kick-uri de la Nexus sau 3, la Game Legion a stat un an jumate să facă grind și a ajuns să joace cum a ajuns, pe barba lui, pe murca lui. Am învățat orice se poate învăța despre jocul ăsta. Da, dacă Sedan se ducea la Mouse atunci la 1.6, dacă când a avut oferta aia, cred că nu e o legendă, știu că a avut oferta, cred că a confirmat și pe stream. Eu zic că eram departe la CSGO, de la început. Adică gândește ce motivație era pentru toți aia de la 1.6 să facă trecerea. Dacă știau că e Sedan acolo și se juca, adică era... Plus că putea să mai ia jucători din România, că și România avea jucători buni, adică putea să mai ia așa cât un jucător, știi, pe la o echipă, pe la alta. Că Maus nu era vreo așa, dar mai lua un bătână, mai lua un snapper și îți dai seama să-i fi avut pe ăștia la început de la tier 1 să-ți transmită toată experiența. A picat stream-ul de la ei, nu de la mine, să știți. Waiting for that to get online because he's had a good series, but he's 0-6. You know, that whole second map was all about everybody contributing. Da, mă, în Butterfly Effect că așa e și la sârbi. Pe sârbi la fel, i-a ridicat Nico gen oarecum. Că i-a ridicat un pic, l-a învățat pe ăla, 2-3 șuste l-a învățat pe Hunter ăla. Venea cu niște flash-uri de la tier 1, Hunter ăla s-a ridicat în Balcani. Am mai învățat și Nexa la alea și ce nu uite, s-au ridicat sârbii de au 3-4 jucători buni, știi? După a mai apărut un Madden, a mai apărut, adică înțelegi ce vreau să zic? Te ajută mult, îți dai seama să ai jucători care să vorbească aceeași limbă, să transmită informația. Adică e bosniac, dar e văr cu... e văr cu Hunter, care Hunter s-a jucat cu sârbi în echipă. S-a jucat la Binary Dragons, avea echipa aia de sârbi. Process has this real affinity for playing inside of Donut, not back on the bomb site. Până și Israel se ridică la fel și Israel la fel, care au pătruns câte un jucător așa și după ce a scăpat primul al doilea jucător, nu vezi că nu mai e jucători din Israel acum. Când ne jucam noi să mă răjeană, israelienii erau 2-3 jucători buni la ei.
Gen 2-3 jucători și ușor, uite, a apărut Xertionul ăsta după Flame Z, a apărut și Sphinx și... Na. Over to the B site. Da, mă, se înțeleg, boss, nici se înțeleg. La danezi, uite, mi se pare că momentan ecosistemul cel mai bun e la danezi, pentru că iau niște turnee de-astea de facultăți, acolo unde se mai joacă, au destul de multe hub-uri în care chiar se joacă serios, adică danezii își dau viața aia, se vede pe ei că sunt penal rău de tot, n-au mâini, n-au picioare, adică mă joc versus jucători de aia danezi, gen copii de aia și păi vezi că dacă ți-s în față, le rup gura, îi omor cu bătaia, dar te omoară din utilități, din tactici, din dale, adică ăia se joacă serios și dacă au toți 285 danezi, 2000, ăia se joacă toți full serios, la noi în România la 2000 o să hai să o dăm pe trasau, pe traganau, te fac, te omor pe trasele alea, prin danezii 2 au murit toți. Miss their chance, and if they die after time, it's even worse. No time, double Molotov, perfectly. Haide mă, OG, haide că vreau să vă văd duminică. That was a lot. I mean, I guess they almost were able to get unde proaste câștigă big ăștia? Maybe it was worth a try, but mai brazilieni, da, mă, dar și brazilienii se joacă serios, ești nebune. Cumva nu știu, pare că noi suntem o țară mai așa, mai avansată decât brazilienii, că ea chiar s-au jucat de foame, adică comparativ cu condițiile pe care le-au avut brazilienii aia când s-au mutat în America, păi românii noștri trăiesc în lux, ești nebun, care au avut bootcamp-uri și de-astea pe la Nexus, pe la All Stars, pe la One Tap, unele parțiale că s-au dat și țepe acolo puternice, dar la noi a fost luxul de pe lume, ești nebun la cap, și voi uitați-vă la documentarele alea cu Fallen Colzera, ești nebun, cu Fer, uitați-vă la cu Fer când vă arătau cum dormeau ești nebun și cum se jucau, n-aveau loc la calculatoare să joace pe acolo, erau 5 oameni într-o cameră, Mărăjeana se urcau unii pe alții pe acolo, dormeau unul peste celălalt, dezastru. Și uite ce jucători au ajuns și ce embleme au ajuns. Cine are ADR3? Faci la ADR3? Bă, eu am bătut pe prima hartă în 4, dacă o fac și aici, chiar talent. Să mor. Hai, nu te bagi și tu un pic, Crimbo, pe un strafe mic, să te omoare Iuli. Ce timing bun! I-a prins pe ăștia, dacă dădea flash-ul înainte, gen cu 2 secunde mai devreme, nimeni prindea pe ăștia avansați și doar ata regali stătea după perete, nu murea nimeni, știi? Acum, mă rog, regali la flash a tras, poate l-a omor, poate l-omora, poate nu l-omora și i-a prins pe ăștia avansat. Mare soartă. Sin catches another headshot. Nasty little angle out from Cave. Da, la facultate au de la liceu au counter ei, au ore de counter la liceu. Nu știu dacă e obligatoriu, dar au opționale de counter de la liceu, da. Dar și acolo te pune să te joci pop flash-uri, mi se pare, să înveți utilități, nu mai știu. Parcă examenul e pe pop flash, mi se pare, la orele de counter. Nu mai știu, regali zice asta, că îi punea să dea utilități, să învețe niște chestii de-astea și la examen îi punea să joace pop flash, nu știu care era faza. Cred că puteai să pici, dar te ajuta să iei note mari pe acolo. And now at this moment, I think it's really. Și la noi o să vină un pic. Deja mi se pare că se deschide la poli de asta de programare în gaming, știi? Programare strict pe gaming, dar mai durează un pic până o să fie recunoscută chestia asta. Dar lui singura soluție ca să se grăbească tot procesul ar fi să avem jucători buni la toate jocurile. Adică acum avem câțiva așa, știi, top. Dar dacă mai avem mai mult, 100% și ar crește viewership. Uite, gândiți-vă cum ar fi să avem constant jucători ăștia, să fie cum a fost acum la Navi. Ați știu că de când joacă Mihai la Navi, să mor numai 7-8.000 de oameni când joacă el. Gândiți-vă cum ar fi să fie așa continuu, că la un moment dat s-ar ridica niște eu care zic, bă frate, stai așa că uite câtă lume se uită. Adică, despre ce vorbim? Da, na. Poor guy was pummeled. Yeah, you know, and the problem for him was getting to this point. Let's see if he can do a bit better now. He's already in the window. Ooh, Tapson's behind him. Nice. Hey, Fasher, bună Dimi. Welcome. Welcome, Fasherică. Smoke fades. Welcome, Fasher. Fasher, 3 kills. He's done everything OG could have asked for. But they still have a problem here. It is Montu on Donut in A. Yeah, somehow the round isn't over. The 2 CTs are in the perfect spots to deal with the attack coming in. They know Fasher was here inside of middle. Crimbo, will he go forward with a fast peek? Da, mă, Fasherică! Fasher, he's got 4. Montu looking to cut down another before Fasher comes at him from that CT peak. It's a counter-opper.
Regali falls back. He's going to hear all this. He's ahead of it. He turns around. He misses his shot because Fasher pulls off a banger of an ace. M-ați speriți voi la Fasher care 0 cu 8, are 5 cu 8 acum. Inside of middle. The nightmare Marc position Simitas for că de him. fotbal, nu știți, transferezi la PSG pe 200. Nu are cum să întâmple asta vreodată. Momentan, jucătorii star players sunt evaluați defensiv, simplu, probabil la vreo 2 milioane pe acolo, 2-3 milioane, având în vedere market value pe care l-au ei, media value pe care l-au, pardon, dar n-are cum să fie revenue ăsta pentru că nu se uită atât de multă lume ca la fotbal, îți dai seama. Îți dați milioane de oameni care se uită, știi, și atunci da. It's right back into the pack, right? OG in with a fourth. Instant hit into the B site. Sin slides out from Cave. Oh, it's a calamity for OG. A total collapse inside of the site. They thought cranking that dial would bode well, but instead they get smashed. And the smokes are up, so there's a chance to recover at least with the bomb plant. De la runda de eco a luat 6 runde big. Regali fixated over on long. It's the short push that comes out from Sin, and I mean he looked like there was no pressure on him. From inside this cave entrance, Sin's having a 15 and 5 half, 10 rounds deep. Yeah, very nice. Să dau mouse-uri la clan sau tastatură și căști? Luna asta o să fie tastatură, căști și căști, ceva de genul ăsta. Da, cam așa o să fie. Și momentan mai trebuie să mai vină 2 Superlights pentru luna trecută. Dar valoarea e apropiată, adică tot cam cât Superlight valorează, adică nu o să dau tastaturi de 2 milioane dacă Superlight e 6 milioane, știi? Și 6 milioane cât Superlight. Adică o să fie valoarea pe acolo. Da, Simple e mai valoros pentru că are fanbase-ul mult mai mare. Rusia e mult mai mare, sunt mai mulți jucători ruși care se joacă și e foarte urmărit peste tot. Are 1 milion de urmăritori, cred că și pe Instagram și pe Twitter, Simple, mă gândesc, sau pe acolo. Zivu nu are, nici nu postează, nici nu are, știi? Uite, nu joacă cartea asta, bă, frate, și aici e echipă ca la nave, echipă full nouă, e greu un pic așa să se rege lucrurile. Mai ales pe Tero, ați văzut că pe Tero au probleme și pe Mirage, pe Tero, pe Counter s-au descurcat bine. Și pe Overpass și pe Mirage, pe Tero probleme, bine, pe Counter mă zic că a jucat bine și regali și gen, mi se pare că s-a descurcat tank așa. S-au jucat bine în jurul lui. N-a ratat shot-uri gen ușoare și așa. Au și nimerit câteva de alea grele, adică la modul și-a făcut super bine treaba. Dar pe Tero e clar că nu sunt încă toate lucrurile puse la punct. E greu, îți dai seama, au cred că o săptămână de când se joacă împreună. Sau 2 săptămâni maxim. Câte hărți poți să pregătești sau câte detalii să ai puse la punct. Au seama, 2-3 runde mai set strat așa și niște default-uri. La OG pierde merge la Blast Follow, se ceea ce în octombrie la concursul ăla. Da, avem și câte care joacă bine, da. But he peels back just enough though. Yeah, comes back once Keto has to have that crosshair towards top mid. Dacă l-omora Anex aici 1 la 2, picau toate utilitățile alea pe mantul. TaBseN still back over towards mid, so the timing's ticking here for Nexa, and he's got a smoke to create uncertainty to maybe pull this off. TaBseN decides to take position up in cave, and with the smoke, he still has his angle. He created this spot, this chance, this opportunity to take OG to 5. And the peek from the cave is all big need. TaBseN sharp as ever here on this third decider. 3 kills in this one, 13 and 7, hot on the heels of Sin. Bă, nu știu dacă e echipă de top 10 neapărat, dar eu zic că potențialul lor e top 20 momentan. Depinde de cum se dezvoltă Lau și Boros, pentru că au 3 star player toți în echipă. Sau mă rog, jucători considera star player. Body e foarte bun. Au și un sniper bun, MHL, adică nu e echipă așa, au buget mare, adică dacă se descurcă bine măcar 3-4 de acolo, poate să facă schimbări. Falcons sunt un fel de Newcastle, să zic așa, nu sunt chiar PSG. Nu e muniție cel mai valoros, nu. Dar o să fie în curând, dacă o să mențin așa, o să fie în curând valoros. Up on a close angle. Vin la o full tattoo din Brazil? Pe unde? Ce Brazil? Nu mai joacă în Brazil. Bait out the shot. Matu getting played with. Keto
clean headshot on the approach. M4 out from Temple, and the spray gets away from him. Tabson, it's a one and done. So it's man advantage. Hai, dar de ce nu faci și voi save? They throw a little trickery. E regal aici, are pe Sevona, nu știu. That op posted up, and it works. So far, so good. Regali's kept himself hidden behind box. Look at that, a free frag. Sin's gonna try to follow through. Nexa, good job just dodging the threat, getting around the side of box. They're definitely gonna forget about him now. Feels like Sin got so close, but now that he's the last player left, he has to answer. Ce face Fasher? De ce se bate? Oh, that's gotta hurt. Oh, that's gotta sting so bad, man. Next up, he peeked out at any time. They had no idea he was there. But when there was no spots left to check, and he was the only person they thought maybe. God, I can feel the sizzle on that one. Yeah, this is a very, it's gonna be a very sour end to the day for OG. The way that some of these rounds are lost, and Ce rundă, I mean, no one to blame but yourself for sure. Jur că a fost rău mare aici, ești nebun. Yeah, they know there was an opportunity, obviously. Te pop, Silvia, mersi frumos, zice gifted. Iar m-am băgat Silviu la cheltuială. Chat după meci pentru membri, skin de 28 de membri, da? 10 membri cu încă 4, 14 ori 2, 28 de dolari, da? The fast one, Process. Ooh, gets his gun out, and he's just gonna keep on spraying. But Talent. Regali, a critical headshot that comes through, keeps himself alive on 12. It's a T-smoke on Donut that actually blocks off vision for their post plant. CT's coming out from their spawn. Hai cu runda asta, vă rog eu, băieți. Molotov ahead of them. That'll reroute them around through Temple. Timing's going to get a little weird here as the bomb approaches that critical halfway point. We've got still flashbangs. Blix se bagă pentru că au bani și pentru ultima rundă, de-aia se bagă aici. Could be lethal. Montu's going to drop one, but then Fasher reveals himself and Tippity taps back towards the second. Bun, excelent. Hai mă, hai 96 și pistolele, let's go. Că pe CT o să joace bine rău de tot 100%. 5 with a chance at 6. Let's go. Crack of the whip, and this is OG doing what they did with the previous round without Nexa. A lot of attacks, a lot of explodes through smokes, and just really trusting their entries. And on this one, Regali puts on a magic show. How it gets to me, so really well done. Let's go, boys! But this is where they're comfortable, and they got their 5 rounds now on T side. Maybe they should continue to keep it simple. Te pop, Maza, mersi frumos de un gifted. Deci avem 15 membri, adică un skin de 30 de dolari. Let's go. Zer pe și la acel membru 32 de dolari. Opriți-vă că am dat skin-uri de 400 de dolari în 2 zile. Termină bugetul. Oh, ce timing! Dar uite ce name-și te dă cu name-ul. Queues up these M4 headshots. But they will still inch closer into the angle that Montu had held. Cine a luat Mirage? Și-au câștigat echipele hărțile. Mirage a luat câștigat OG Mirage și Big Overpass. Overpass acolo în schimb, cred că cu mai multă atenție puteau să-i bată 2-0 din punctul meu de vedere. Dar, repet, e o echipă la fel de nouă. I mean, there's a very real possibility OG has players ce replay a dat Adam? Let's go, Romanian on top. Având în vedere că e la fel de nou cum ești la navi, pana mea, normal că pe să mai apară chestii și așa. And now he's just going to hold on to the boxes, force them into him, force them into Montu. Tabson's going to have a chance at timing, but Regali's at least able to answer. Moving up into Tabson, though, that temple angle's strong. 20 seconds, and piece by piece, this time they hold. Third time's the charm for Big. Double digits on the CT side. If it wasn't for Pistol and those first 3, OG would be dead in the water. Nu, sub rundele câștigate nu se văd cine a câștigat harta. S-a nimerit aici, acum nu se vede. E, pe HUD-ul ăsta n-apare asta. Pe HUD-ul ăsta nu apare asta. Deci cât avem chat, 32 de dolari, da, pentru membrii. Deci membrii, după meci să rămâneți, după meci să vedem pe unde plecați, băi, membrii mei. Da? Să vă văd pe unde plecați.
Mâine clip chat, cred că îl fac, o să pregătesc thumbnail-ul din seara asta ca să-l pun mâine programat la 12. Clipul e deja urcat pe canal. Sper să-mi scoată și restricția pe el, că mi-a dat add suitability, dar cumva nu înțeleg de ce. Hai că mă rog, înțeleg de ce, dar păcat de regali joacă chiar bine la OG. Mai are nevoie de un star player, cred eu, dar în continuare o văd ca o echipă top 20 OG. Dar cred că seasonul ăsta o să le fie greu să avanseze mai mult de top 10, cred eu. Dar după ce apare CS2, având în vedere că sunt jucători destul de young talent, așa, gen regali, ficu, nu se știe niciodată. Te-a Florine. Mi se pare să urmărim atâția români la asemenea convenții. Bă, frate, l-avem pe adamS care e la MOVISTAR, l-avem pe Vol la Gamer Legion, regali la OG, email la Navi și o să înceapă și la o cu Falcon să joace. Sau Marjana, mi se pare incredibil, jur. Întrebase de Scout echipă și la Brawl Stars, deci organizația există, doar că nu s-au băgat la CSGO, poate se bage la CS2. S-au oficializat Vol la Gamer Legion, da, și adamS la MOVISTAR astăzi, am pus pe story. O să pun oricum și în titlu, dar o să scot la BO3 ELIMINARE Blast, o să las doar BO3 și o să pun și asta cu adamS în titlu ca să știe cât mai multă lume. Toate cuțitele din top vor avea aceeași valoare. Scrie în descriere ce valoare o să aibă. Primul o să fie mai valoros, o să fie ceva de genul 150, 140, 130 și restul o să fie $120 sau pe acolo, știi? Bă, la modul o să vedeți ce o să fie. Vreau să o dau o leak. Mulți v-ați prins oricum, dar o să vedeți ce o să fie la modul. Nu să se anunțe. Poate s-au mai întâmplat chestii pe care nu le... Running through a lot. I rotate. Through more. One more. Two more left side. Drop flash. Come on. Flash inside headshot, yeah? Yeah. Asta e runda aia proastă. Don't see him, one temple. Ja, Bombe. Ich halte kurz hinter mir. Bad smoke. One temple for sure. Donut are guy. Donut right side and temple. Donut dead, temple probably. Nice, guys. You on fire, bro. Come, bro. Let's go, boys. I know they can switch to German, like, you know, when Montu's not around, but it's kind of what happened when Smooya was on the team, and then they ended up like, let's go German again. You know what I mean? Like, ce vrei, a făcut un pas mare la Vitality. Well, I think Montu s-a dus de la tier 1 la S tier, ce vrei? Not gonna mind as much. I don't think he minds. I think Smooya would feel rămân la Nexus doar temporar. Bă, știu că are contract cu perioadă limitată, dar nu știu, depinde de cum o să joace el, depinde, da, de mai multe chestii. Ai văzut ce l-am învățat eu pe Simple să zică român adevărat loci. O, frate, așa de început îți dai seama. Am luat bani pe faceit mi-am fi acut un alt genosi mi-am luat bani rozi. If they lose this game, he's also British. Să-ți găsești contul main pe care ai luat bani. Banul de pe contul main îți expiră la un moment dat, dar dacă ți-ai făcut alt cont, e bani pentru multiple account. Ai pistolele. Bun. Bun. Mamă, lol. 2 la 2, ok, 2 la 2. Hai, Crimbo are armură, dar are USP. No, def. Pistol and full conversions. Oh, was 3 of the 5 from OG. If Big pick up both pistols in this map, if they roll forward with that, then OG looking toast. Hai, că te-aști rând asta. Dreapta, vorul, dreapta. Crimbo holding on the pillar, taps and gives him a shoulder, and then gives him something to think about with that headshot to end it. Yeah, nice one. It's Big with another pistol. Da, adevărat, pe lângă că avem atâția români la nivelul ăsta, avem și echipă de români la PUBG. Da, am văzut că la PUBG sunt băieții în Arabia, în
într-un oraș ăsta, la Arabia acolo, la un concurs de 300.000 sau nu știu cât e concursul ăla. Și generau super aproape, și că mi-a povestit de rău că erau două echipe, cum ar veni, adică românii noștri puteau să ajungă la un concurs de nu știu câte milioane de dolari, fără mișto. Era un concurs mare rău de tot la PUBG și gen că și-au dat throw între ele niște echipe din nu știu ce țară ca să le dea puncte, să-și dea puncte unora, cum ar veni, adică la modul că la PUBG iei puncte și la placement și la kill-uri. Și-au dat throw între ele, cum ar veni, nu știu din ce țară erau echipele alea și nu s-au calificat românii la concursul ăla mai în Riyadh, da. Nu s-au calificat, gen ai noștri cum ar veni, de la PUBG, nu s-au calificat la concursul mare. Și-au dat, nu știu din ce țară erau echipele alea, două turci parcă erau și și-au făcut, da, era 1 milion prize pool concursul ăla, da, și nu s-au calificat că au dat turcii parcă throw între ei. S-au aruncat ăia care nu mai aveau nicio șansă la aia care trăgeau la top și i-au omorât și au luat puncte multe, îți dai seama că dacă omori o echipă întreagă sunt 4 puncte direct sau nu știu câte puncte vin. Kill-urile contează. Pretzels. Right there. A little bit of pierogi. And beer. Yeah. Sweaty lederhosens. Such a slander. Hai mă, e cu ăsta. I don't support this. Hai e cu ăsta. Și aici, bun, bun. Ai de, dacă îi trăgea și ăsta, oricum 10 viață. Uite ce le-a făcut regali, a mai dat aglu-ul. Ar trebui să câștige runda asta OG, vezi că e întorc aici cu runda asta, mă jur. Deci au omorât un regali, a dat tag și lui ăla, a omorât un nexa, l-a secat pe următorul. Hai mă băieți, un pic cu antie cu ăsta. Mamă, adevărat, fașerul ăsta are un ace și un frag. Oh. Bun. Bravo, regali. Și ăsta e low. Mă rog pe ăsta. Bine rău de tot. Hai mă băieți un pic. Let's go, OG. Mamă, importantă rău runda asta, mai important decât pistolele. Se fac foarte multe battle la PUBG, sunt și românii niște jeguri, un prieten al meu aproape se califica să la cap, dar era minor și românii imediat s-au băgat și au făcut report. Da, nu cunosc scena de PUBG, chiar nu știu. Chiar nu vreau să vorbesc scena de PUBG, știu doar ce mi-a zis de rău, că au sărit unii gens și au murit cum ar veni ca să-i ajute pe alții și l-au făcut manevră la ei, nu știu. O împărere G305, bă, mi se pare un mouse foarte bun de buget. Cred că e 100 și ceva de lei acum, mi se pare foarte bun. OG pe tier 1 sau de tier 1? Tier 1, dar nu este S-tier. S-tier în momentul de față, la cum arată, sunt G2 Phase, Vitality și Heroic. Astea sunt S-tier echipele astea. Navi au potențial de S-tier și probabil o să fie acolo, dar trebuie să și câștige concursuri și să fie top. Give tabs in a deagle, and that can happen. He's 20 and 10. Oh my god. No way we're gonna do this. Right through both ears. That's process. Brain splattered on the back wall. A-site down. Now, bomb's still an elbow. Oh, but it doesn't matter. What is happening? There's 3 bullets in the round, and all 3 got kills. Damn, dude. And bomb can be picked up, ran through A main, no problem. Literally, here. CTs can't do anything now. It's just go. Yeah, just go save. Wow. Oh, dude, they got with the and then the and then the damn sick deagling coming out of big. Ce rundă mișto. So, how do we build a narrative for this half? Momentum shifts directions once again. It was looking like there's a chance for OG to come back into this after stealing away the second round after the pistol. Now that hope is instantly lost again. Deagles are brutal. The Deagles are crazy. 3 bullets out of big, 3 kills. I guess the question is, does this mean that big will, simply close? I don't Foarte think it's gonna be that clear, but interesant comentariul. the fact that they're on 12, everything else aside. Yeah. I mean, if anything, this weird back and forth thing we're doing right now with force buys, favoring the T's, favors the bleeder. T's and the guys that are that close to 16. Yeah, it's true. It's true. OG need a strong economy, all the guns and utility as soon Bă, as nu știu, possible. vorbeam cu Celo la când era la Ecstatic, că la Ecstatic s-a remarcat fașerul ăla și l-au luat Fnatic. Zicea că e bun rău de tot, adică zicea că e bun, dar probabil era sistemul ăla, că na. Aici nici eu nu mi s-a părut că rău fașer, dar cel puțin harta asta e dezastru, dar dai seama că l-au luat dintr-un motiv la OG, adică cred că l-au testat sau
Am primit recomandări pe el. Throw at them this time. Oh. Tactical. Yeah, they're confused. Have to remolly the pocket of mid just to be safe. It's fine, it does happen. It's going to bring Fasher into the action again. An ace and 1 kill. That is his map so Bă, far. dar chiar Fnatic ce echipă și-au făcut? Am uitat. Am mare lapsus acum. Where he got one. Then the fight on the other side is between Sin. Oof. And a damage Bun. SMG swings out, makes it awkward. L-a luat pe Dexter, mă, așa. That's a big L-a luat pe lurk, man. Dexter, He hears some footsteps as da. well. Fasher also stopped S-a running. făcut. Nu mai știam ce sniper și-a luat, da. Dexter, Afro. Cine a rămas? Roiș, Crims și Mezi, nu? Sau cine? Au plecat Fasher și cu Nicodos, nu? And they have a lot more strength, but I think he's worried. And I think the CTs are feeling good about trying to catch him. Kito's in a great spot. Interesant, chiar sunt curios cum o să joace. Oh, wow. Let's go, OG! Doar că o să aibă un pic mai mulți bani acum, dar poate îi bat acum după ce iau la Terlaicu. Haide mă băieți, hai mă OG! Ar trebui să-i bat acum după ce le-au luat runda aia la Eco. You know big are coming back with a buy. Yeah. This continuation of back and forth could get big. Să vorbește de un alt român la echipă mare, eu așa zic. Place your bet, 2 will win 2 in a row. Is it going to be? Vom afla is it going to be în OG curând. right now? They don't have a great buy, but they just won this round. It's very unlikely it's going to trade again, right? Yeah, there's What do no you way think? they feel Oh, safe. the buy is so bad for Big, actually. They literally did more with less. If they have Deagles, they have a chance. All right, they're setting up the A attack. Băieți, v-a stins cu like-urile, nu, era potențial mare de like-uri astăzi, dar v-a stins, nu-mi place, dar asta este, frate, nu face nimic. Hai cu runda asta, iar o să stau liber, mă. Hai, Kito. Kito holding. Oh my god, the one gun, and they take Temple. Fasher flashed. Oh, Crimbo. They didn't see him. Nope. Wait, what? Blindsided, but Bun, aici a fost bine ce a compromised. făcut. That's the rifle going deep. That rifle could catch off the rotate. Bun. Fiku survives. 8 health for him, and now the pistol's desperate. Smoke ahead of Fasher. Frag for the 2 T's left. Cum mă nu-i dă damage nade ăla? So they'll move bomb ever closer. Chuck a nade out themselves and pick up some scraps. But now there's 1 smoke left on tabseN. He throws it down to the CT gap, and they'll at least get their plant. What more damage can they do? And is it possible for them to pull off the improbable? A 2v4, Deagle on the site, AK slips into Donut, and if Nexa gets caught here, then tabseN can turn all his attention back to the site. Fiku walks around through the smoke! Oh tabseN! A double kill! Bombs at the halfway point. Nexa's got the kit, but the smoke doesn't cover his cross. Oh! And Sin connects to the face. One player pushes in, the damage is on. Oh my god! 3 shots. Heat seeking. Back and forth we go. No way they do it again. Wow. The lineup from tabseN to mow him down 2 on 4? 2v4. Wow. With a Deagle and an AK. Wow. I mean, this is legit. Look at those kills. Also, great shot from Sin. Very clutch. And 2 bullets on the mark through the smoke. Who needs points of reference? Rugga's devastated. It's a tough way to lose. That one's more like, wow, what a play from Big than like necessarily mistakes from OG, but it'll feel the same because the sheer numbers coming in for that retake, you know? What a roller coaster. Man, you know, on the anti-ecos, guys, have someone Temple just spotting. Just have someone Temple spotting, please. Why do teams keep doing this where they have one Donut who's floating between mid and Donut? Literally responsible for mid and A. Nu-i lase 3 la 2, că nu putea să facă nimeni trade-ul Nexa, da. Just keep one Temple. Don't let them get Temple control. Nexa nu putea să primească trade acolo, era singur, el trebuia să fie surpriza. Doar că ăla din Donut care trebuia să fie surprins s-a bătut înainte și a omorât 2. Și după ăsta ne-a mai făcut strafe, că s-a gândit că e nei-main, s-a grăbit. We saw OG consistently finishing there on their T side, and we've seen Big crack through a couple times already. 5 rounds in this half, back and forth. No consecutive round wins, but my God, do Big have a hell of a chance right now, and it would come with that 14th round as well. Big moment,
but Fiku presses out, grabs a Galil, and could chase them through A main, which is a completely open bomb site for the record. But do they concern themselves with the flank fast enough? Either just smoke your flank and push for control and plant for CT, or go back and fight it. Temple player holds off. Galil spotted. tabseN versus Fiku could be a very critical duel here. Yeah, and don't write off Fiku. And he's playing it patiently. He's got the lesser weapon. Oh, he can't escape. He can't escape, actually. He's locked in, but tabseN lets him go. Smoke fades on Donut. That could activate the pistol players. MP9 in the mix there. There's also a scout over towards Regali, and Fasher gets a headshot. Look at the man advantage. Oh, tabseN's dead. Now just falls onto him. He actually gets that backstab. A headshot onto Keto. Scouts on him. And as he sprays towards both, he gets away. Time ticking fast. No kit. It's done. They may have taken the site, but they haven't taken the round. Oh my god, they get so close, but no kit, no money for that. Kit's down in A main on the flank, and tabseN deals with it all. Singurul cu kit a făcut flank, mă. We actually had the push come out from Fiku into sight, but tabseN took the other side of main. Fiku started to unravel it with this kill here. And then tabseN trade frags him from the back. With a Keto kill, it was all over. Crazy. Bă, ce meci very frantic. Wow, another timeout. This gives OG a chance to cool off, honestly. They can talk a little bit as well. If acum trebuie să forțeze, că n-au nicio șansă dacă nu forțează. Uite, știi ce? Au jucat pe CT numai cu force buy din cauza la rundele astea, ești nebun? Nu au avut nici măcar rundă de full buy. Din side-ul lor au fost numai scout-uri și chestii, au avut o singură rundă bună. Yeah, they're stuck. They're stuck in this position, just stuck in the mud and spinning their tires. It's just been, it's been such a bare knuckle fist fight here in so many situations. Too much to think about. Blood, guts, and glory. It's big. 2 away from taking it, locking in a matchup versus Vitality. Yikes. Forget about trying to figure out what went wrong. Just keep going. Fight. Don't look back. Focus forward. Try your damnedest. Keto will do so with the pistol kill. Fiku also adds one up to the kill feed, but it is just Regali and Nexa on B. Open mid, open A. Nexa's gonna waste no time. And there's a chance that the two of them could just pinch into middle. Yeah, Regali, you know, he did a lot in this last eco on the B site. Good with the scout. Good, great with it, for sure. Uite, putea să facă pic acum pe călea 1, Ianuța. Looks like they're smartly going to avoid all action. They can allow OG to come and grab these guns if they want to inside of mid. Just focus on A. It's definitely not a bad idea. Clearing out all the close angles, they'll find nothing. And Regali will slowly lodge into the position that I kept sort of vying for. Bă, dacă a reușit să omoare unul repede, înainte de utilități, are și smoke. Where will he chill? Or is he going to go back? They just don't have enough information, so... They're so lost. It's not even their fault. There's just too much map for them to control. So, Regali maybe gets gifted. Oh my god! Bun! Damage as Are well. tag, are tag, bun. Okay. Now they actually have more health than Big, and they're going to go for this. Dude, they almost lined up for that first shot. Critical kill. Doubling up on Temple. Fantastic idea with the scout in play. If it comes, they trade him. Got health and he's flanking. Regali's going to get exposed to this. He finishes Crimbo. Montu full health. His position now known. It's a crossover from Nexa. He's got the smoke. Got a smoke. He's going to put it on top. He's also working with the kit. But as he comes off, Montu swings. And now he knows. Back onto the bomb is Nexa. He's going to stick it this time. He's going to stick it all 5 seconds. And OG have robbed one back. Oh my god, he had no idea where the bomb was planted right there. Se întâmplă, Doamne ferește, mă. I could totally sympathize with that in that Ce bani au big ăștia, oare? Had to basically make a different play to make that a little easier. Nicely done from Nexa. Realize if he's going to be that far back, I can stick it. And I don't really have a choice. Bă, sincer, eu un pic la învie ăsta, vreți să vă mint? Da. Dacă iau aici OG, dacă leagă 3-4 runde, se întoarce meciul. Yeah, we thought the 2 round wins in a row would be the end of it. That was the only 2 round wins. Mamă, bine rău Regali acolo, oricum i-a tras lua în cap, i-a dat tag, l-a omorât și pe ăla după. Bine rău de tot. This story's got another plot twist. Okay. Bine rău de tot. Bine că a luat Nexa rundă, Doamne. 3 MP9s in it. Oh my god. Tank, i-a tras lua frumos primul și i-a dat tag-ul al doilea. A decis runda acolo. The door has been reopened. Mă rog, inițial le-a dat șansă la rundă și după când l-a omorât pe ăla a decis runda, că l-a lăsat până la urmă. Balkan Bears versus Balkan Bears. Stai să vedem ce bai au ăștia big. Uite aici, ăștia s-au bătut în fața la smoke, dar nu era smoke acolo.
Very true. Also, regali scout. I mean, that headshot onto Sin right here. Insane. Mamă, era să le tragă la amândoi, bă. That could have been 2 noggins. Could have got 2 birds stoned at once. Uite, haide runda asta. Instead, Mamă, câte SMG-uri. Iar merg la bă, că aici la aia au mâncat pe ăștia în amăjor. This is the call I would make too, honestly, if I was big. Like low guy, big explode here. But they do have 2 now. They have Keto in a better spot. They never even played back default to stop this hit before, but easy. He'll manage it. Bun. Nade finds its home. Keto does burn Bine, alive, nu mă mai but bucur drops decât 2. când mor toți, că... Smoke grenade for the donut player. That's going to keep Fasher out of the equation. There's no lurk and play inside of middle. They'll look at Temple, but Tapson kind of knows that you need to take this. He's got it. But he lost that chance at getting into Temple. Now the MP9s are coming at him. And they're going to clear this for sure. He sprays away. Oh, jumping Nexa headshot. But Montu's right there with Tapson. And the boost up onto the green now known. Everybody's position is very clear. But Big, 1 frag away from that coveted 15th. Fasher has had a troublesome 3rd map, to put it politely, and he's not going to get anything further. It is indeed Big with 15. Bă, dar mi se pare ireal, bă, că n-au reușit ăștia să omoare Na niciodată, bă, sau... Gen, nu știu, numai Na aici s-a pierdut, orice rundă a fost A. Au mers ea numai A în continuu. Uite, au omorât 2 Keto ăsta, Na. It's just that they don't get enough kills. Yep. Keto does a bit better, but again, it comes down to the guns they have available for the retake as well. But because of the weakness in the retake and the low buy on the CT side, I think that's why that play made even more sense. Nu există. Deci cea mai bună armă a fost, cea mai bună rundă la OG a fost aia când au avut M4 aia pe așa, au murit, nu? Atât. În rest, în afară de runda aia, au avut 2 M4 runda trecută și 3 SMG-uri. That's what I'm betting on. Ce hartă proastă, bă, aici, Ancient-ul, vă jur. Mamă. Trebuia închis meci cover pe asta. Ce disbanul ăla? O să crească echipa, dar... Au probleme la At least Keto's deep inside A main, so they'll know that it's not going that way. And Fiku's 5-7 with the first. He's having a rough match, but he's having a hell of a round. No way! 3 from Cave. You're kidding. Okay, it's beautiful. I gotta say, that was pretty nuts. This just can't be real. This is crazy. This gotta be some record. In this half, there's only been 2 rounds that have been won in a row. Only 2 rounds consecutive, the 20th and 21st. And that's when we thought Big had this one wrapped up. Instead, it is the $500 pistol with a massive bite. Process is going to make it away. Fast enough, he could have left, but instead, OG keep going. Fiku with a grin because he knows why not. That's crazy, man. But yo, that was insane. That was insane work with that. Big have nothing. Pistol. Oh yeah. They have nothing. 3 players with less than 2K. So are you saying that OG are probably going to win 2 rounds in a row? I'm saying no chance. I'm saying anything is possible with what's happening. They have nothing, or like. Oh yeah, it's really is nothing. Ia vedeți aici eco de la Big. It's taps and deagle, I mean. Să facă 2 runde de eco aici. No. I'll say you never know, okay? Vezi că 15-11 se poate face, o să fie 15-11. O să fie 15-11, eu zic că se poate face un comeback aici. With nothing. Like that would be the only thing that that's the only result that will actually follow based on what we've watched so far. The only thing that could make this better is a live camera on Maniac and Pimp right now. Now that would make this better. The green room at the moment. Oh, that's the real show. Nu, am un pic pe asta la eco, ce au doar pistole fără armuri, au 2 deagle și un pe 250. Aia 2 au Glock și mantul. All right. Tabson hands off his peripherals. Fake tack. We technically can't even count this round, you know, if they're just going to use this time to talk about something and then OG win because they didn't even care about winning it. This doesn't count as 2 in a row, and then we can try again next round. I love the way you move the goalposts. Well done. I'm from Canada. Mamă, cumva am văzut că incredibil. Oh my god, wait. No. Oh, okay, I was like, yeah, I was gonna say, don't get excited. But honestly, why do they have 2 people and they're both patrolling this angle? No one watching the beef. Like they're seeing, teasing him with his hands. Oh, hey there. towards A is
looking like the better play. If they win this round. OG Nu se are dă playing like. so Sunt să safe dau right băi, now. aproape They just 2700 de like-uri, let's go. which can actually ironically be scarier. 15 seconds, they're gonna run into the site. Keep your guns out. Keto, go ahead, have some fun. Oh yeah. Down 4. That's exactly what you need in a situation like this. Something normal. You know, I don't even want to berate them for for playing super safe because again, of course, what we've seen, play safe, try it. But yeah, sometimes you don't want to play even super safe versus pistols because you give up too much space to some very good pistoling players. But that round they had nothing. This round they also have like a little more than nothing, but not that much. Yeah, they got a something. They got a Zic că două runde de cu 15-11. Dacă câștigă primul bai, se face 15-13. Hai. Haide, OG, dă-le gol. I can't believe this game's still going. Yeah. But I'm all for it. I mean, if OG Că nu e atât de... Trebuie să treacă de 2 runde de bai, la 15-11 și la 15-13. Mai, 3 runde de bai maxim. Yes, in a fun way. Shaping up to be one of the games of all time. It is a game. Molly's over. There's no follow-through immediately with this. They're still holding on to Process's full set of utility. Deci mai țin un set de utilități. O să facă la ceva pe A și după ăștia fac ghost aici, cred. They're gonna phase smoke on Fiku. He was there a second to go, but pulls back as they walk in. Mamă, vezi că moare Fiku aici. He's alone in cave. Wait. Oh, they got close. Oh, they got out. Oh my god, the gun. Oh, he's with the deke. Oh, he's in the open. Oh, it's 5v3. Just with pistols. They bust into the bomb site. They kick the door off the hinges. And Fasher has to try and hold this back line. We've got now an M4 in the hands of Tabson. Fast flank from Keto. And poor Montu backs up into it. Crimbo's got to pick up this slack. Bravo, He doesn't Keto. even react. And all of a sudden it's 2v2. The retake could still Bravo. happen. Hai, regali, Keto bag just repede că vine la tearing them din spate. piece by piece. Process on the other side of the map won't get here in time. Yeah. Woo! Ce save aici, bravo bă, Keto, bă. Keto was actually Ce open save, bă. spot in that moment, but all right. Did Crimbo lag out? I think he was licking the wall. Wow. You know. Deci ești cumpără OG arme că cheltuie doar pistoale. Mamă, ce meci. A calorie is a calorie. Vezi că... Is what I always Little say. sodium probably in there. Like, doesn't even move. Maybe some moss. Moss. Good for the digestive system. Maybe some ice cream. Vezi că chiar n-a fost... A fost și spectaculos meciul, că s-a luat rude de-astea la eco și așa, dar putea să fie invers, nu? Să le ia OG pe astea, așa și... Râde un pic de nemți. Dar n-a fost să fie. Uite, baiul ăsta acum se face 15-13 și e bine. A normal gun round. Da. Deci, e prima rundă, adevărat, e prima rundă de full buy pentru ambele echipe. Mai sunt 4 runde de meci, maxim. 11 rounds to get to a full buy for both teams in this second half. Mamă, adevărat. 11 runde ca să se facă full buy, incredibil. Today you have witnessed something. Fiku falls away from the cave. 3-man B setup. Montu's up shot. Red room is so open. And Tabson's gonna go slip through. But Keto's peek. Oh! Denied by Sin. He has been so sharp this third map with Tabson. Then they press out, and Fasher holds it off. It's two-sectioned. Two players slightly delayed behind the first one. Yeah, but Tabson's lurk. Oh my god. But the CT push won't happen. He's got this. Nails him. And he's watching the flank. They smoke it off now. That's the site theirs. It's your game to lose now. They're in a post plant with donut control. 3 rotators coming in. Can OG pull this off? Montu holding mid. Snapshot into Regali, but the second player crossed. Gets his finish on Regali. Goes back. 2 for Montu. And there he sits on 17. Fiku had a fantastic series until Ancient, and it's over. It's done. It finally finishes, folks. A 16-11 scoreline on Ancient. A zany Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Ce meci, bă. Da, pana mea, trebuie timp la OG, trebuie timp, clar. Au avut mai mult
Parcă au fost mai tactice așa, big, le trebuie timp. Boys, știți regula, Jaxy, da, follow pe Instagram. Deci dăm un skin de $32, da? Follow pe Instagram. Nu uitați să vă băgați aici chat la giveaway ăsta de calculatoare, da? Sunt două PC-uri de gaming care valorează 3.000 de euro, da? PC-uri cu B5 ultima generație, da? 13.500, 32 de GB de RAM, RTX 3070, sunt PC-uri bune o să meargă și să dea foarte bine pe ele. Băgați-le-vă la giveaway. Și dacă aveți chef de counter, băgați-vă la un meci pe clan, da? Vi se pun punctele și în Master League, adică dacă vă jucați aici la clan, vi se pun punctele și în Master League sau în Gold League sau unde vă jucați, da? Uite, eu sunt în Master League, am 13 puncte, da? Aici, nu știu pe ce loc sunt. Pe 10.000 plus, da? Vi se pun punctele și în Master League, dar gen am puncte și aici în leaderboard la mine. Da? Deci dacă vă jucați, pana aia, păcăliți și acolo și acolo. O grămadă de lobby-uri, uite, 200 de lobby-uri aici, încă 15 care se formează. Joacă foarte multă lume acolo. Aveți tombolă de dacă vă jucați măcar o meci, puteți să intrați, adică intrați 100% într-o tombolă de care puteți câștiga un laptop. Dacă vă jucați un meci full, un lobby full, puteți să-l pierdeți să câștigați meci, nu contează. Adică efectiv nu contează dacă pierdeți sau câștigați meci, dacă vă jucați măcar un meci, intrați în tombolă. Iau lista cu toți jucătorii care s-au jucat măcar un meci, cu toți care s-au jucat și eu să extrag pe live laptopul, adică o să fie pe un live extras. Deci dacă, da, aveți timp, astăzi seară, mâine seară, până la sfârșitul lunii, să băgați măcar un meci. Membrii, nu uitați să scrieți Jaxy pe cea, da? Mama, papa. Și de asemenea nu uitați să verificați descrierea, da? Am băgat aici, am coduri de reducere dacă vă ajută ceva. Apropo, bă, vreți să vă arăt ceva? Am văzut chiar o chestie marfă aici, nebun. Niște Adidas marfă, Winter, Adidas, Win, cum se numeau, mă? Era un model marfă, l-am văzut, i-am văzut că e purtat de Lyric la Electric Castle în picioare și mi s-au părut gen ceva Adidas ăsta, gen Adidas de brand, dar nu știu exact cum se numesc. Pune titlul cu adamS, dar aveți dreptate. Vreau să vă arăt că gen mi se pare șmecher, mai ales dacă purtați așa ceva mai mare. BO3 ELIMINARE plus adamS la MOVISTAR. Așa scrie, cred. Chiar nu mai știu cum era modelul, că îi găsisem, mi-a părut să le reclamă cu ei. No idea. Ai idee dacă Footshop mai bagă easy? Bă, am înțeles că toate magazinele, nu doar Footshop-ul, care băgau și înainte, o să bage din august pentru că au refăcut contractele, că na. Nu știu cum se numește, se numesc ea, dar smartphone-ul de toți, vreo 500-600 de lei. Asta e că îi caut direct după preț. Chiar vreau să viară că mi se pare șmecher. Și de scandal așa de văleală. Uite ăștia, hiperturf ăștia. Îi purta, am văzut pe story la Deliri că îi purta și nu știam ce sunt ei, mi se păreau că sunt ceva de asta, dar mi se pare că arată șmecher. Dacă vă plac ăștia ceanchi așa, chiar arată marfă. Îi luați cu, deci ei sunt 790, au deja 15%, cu încă 10% îi luați cu vreo 600 și un pic de lei. Ce zicea băiatul ăla, guess the player? Hai să facem guess the player. Blast.tv. Ce vreți chat? Umblătorii aia, așa se poartă, dar și ăștia mai mari acum, n-ați văzut la copiii ăștia mici trepări, așa poartă toți. Paris Major Play Pickem. Oh, asta e mă Pickem? Nu. Regali. Nu e pus regali. Ime? Nu e pus nici ime. Am mă, ce e asta? Nu e pus ime, ești nebun la cap. Apex. Rifler mai Nitro.
Deci un american mai mare un pic, care n-are echipă. Deci are 28 de ani. Ico. Dar nu e, stai că nu e brazilian, e... A, e brazilian, mă, deci brazilian 28 de ani care n-are echipă acum. Cine n-ai, bă, n-are echipă? Nu e, că e armă și n-am participat la major-uri deloc. Gen, e departe rău, gen, e un brazilian de ăsta mai părnai așa. Showtime ăla, mă, nu? Are 26 la vezi, brazilian, e brazilian și are un major. Un brazilian de 28 de ani care are un singur major. Lucas 1, mă, oare? Știați, mă, că e Lucas 1. Doar are 2 major, nu 1. Era aproape, 2 major, da, Lucas 1, da. Interesant, măcar ne-am dat seama de una și de alta. Gata, chat, au plecat membrii, hai să punem vot de câte ori extrag. De câte ori extrag. 1, 2, 3, 4. E Lucas, fratele lui Henny. A fost în finală de major. Voi votați, voi decideți. Cum că a decis și Jaxy, că n-ai membru. N-apare aici. Că trolați, bă, nu pot să credă. 4 ori astăzi? Notepad. Câștigător, skin, $32. Membru, Instagram. Trebuie să scot toate skinurile astea, că deja se adună, bă. Deci de 4 ori, da, bine, opresc votul. Odată era Sherry, al doilea Adrian Gherghe, al treilea Lisander Woncă și câștigătorul este Schizo. Un minute, stai, mă. Hai, Schizo, ia minusul de Instagram. Boys, eu după giveaway-ul ăsta, după ce extrag aici, o să închid. Dacă vreți să vă băgați la clan, vă urez spor la Joaca, bine? Dacă doriți. Ai dat go? Ba da, se dă automat go. Se dă automat go. Instagram.com. Oricum a răspuns în 20 de secunde aici. Bun, mă urmărește băiatul, urmărește 5.000 de persoane, era greu să nu mă urmărească totuși. Felicitări, tată, felicitări. Boys, ăsta a fost live-ul. Mâine clip la ora 12. Luăm pauză mâine, stăm pe spate, mergem să ne uităm la meci. Ne relaxăm ca duminică să intrăm cu forțe proaspete. Nu cred că o să mă uit la Big cu Vitality, sincer, dar cred că o să intrăm înainte de meciul lui Mihai să se strângă lumea, da? Deci overall ne vedem duminică în jur de ora, având în vedere că e Big cu Vitality, ar trebui să bată Vitality 2-0. Ne vedem în jur de ora 6 ca să nu riscăm să nu prindem meciul Mihai, da? Deci duminică la 6 ne vedem. Navi versus G2 cel mai probabil, meci de calificare sau de oarecum eliminare, că o să meargă la un concurs mai slab. Vă pup, vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit și vă doresc un weekend plăcut în continuare și distracție plăcută dacă ești pe un club la ora asta, ăștia care sunteți rebeli.